care are Porsche Cayenne în Borșa. Erau foarte multe. Și mi-au găsit 40. Bun, câte negre? 37 negre. Bun, am nevoie de numele de telefon de la cei Au gusturi bune Borșeni. cu Porsche Cayenne negru. Și am făcut un grup pe WhatsApp și i-am rugat, uite, am nevoie de voi o jumătate de oră, într-o seară, să-mi preluați niște musafiri de la hotelurile din zonă, să-i aduceți la sala de evenimente pe care, unde organizam evenimentul. 4 Ferrari sunt înscrise pe firme sau persoane fizice din Borșa. Vorbim de Ferrari. Și Land Cruiser-le alea de care am auzit? Acum Land Cruiser nu prea există casă fără mașină SUV, fără Jeep. Așa. Da, doar că Land Cruiser-urile de mult în Borșa erau cu 1.6 benzină motoare. Deci asta este o poveste foarte interesantă pe care am văzut când am fost la Borșa și trebuie să o auziți. Pentru că de aia avem în țară 90% câștig a unor primari în comune de 200-300 de locuitori. Adică? Pentru că ăla nu face nimic cu populația, nu pune pe nimeni să plătească, le face un bailam înainte de alegeri de bani primiți de la Consiliul Județean sau de la Guvern, da? Cu manele, cu distracție, cu nu știu mai ce pe acolo, păi vor și votează. Care e singurul contract care l-am semnat cu Pixul holograf la București, că nu se putea altfel. Contract de finanțare pentru digitalizarea primăriei. Păi, nu sunteți normal cu capul, cum adică semnez până și un banal document la primărie, semnez electronic, trebuie să vin la București, semnez un... Și v-a spus pe drum și ați venit? Da, am venit și am semnat holograf cu ștampile și cu Pixul pe contractul de finanțare pentru digitalizarea serviciilor publice de la primăria din Borș. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la EGDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă și nu să vină să credeți. Avem PSD la masă în studio de EGDLCC, dar nu orice fel de PSD. Bine ați venit, domnule Timiș. Bine v-am găsit. Povesteam noi puțin înainte să ne întâlnim. O zic imediat cine este domnul Ion Sorin Timiș. Dacă stă din Borșa, probabil știți cine este. Dar să vă întreb din prima. Vreo relație de rudenie cu Frank? Nu, în Borșa 40% au numele de Timiș. Cât? 40% din populație au numele Timiș. E o chestie în istorie. Să trimisese un general de armată din Imperiul Austro-Ungar în Borșa pentru a-i creștina cumva pe borșeni când ei începeau să facă pasul spre păgânism. Deci, pe măsură ce fiecare cumva accepta religia impusă de către Imperiul Austro-Ungar, se declara alu Timișu, ăla fiind din județul Timiș venit, și așa au apărut încet numele de Timiș. Dar pentru a ne deosebi în Borșa avem un al doilea nume care se numește poreclă de familie și fiecare familie are o poreclă sau un al doilea nume de familie care nu apare în documente, deși pe vremea lui Ceaușescu, când era la școală, aveam în catalog și porecla pentru că eram foarte mulți cu același nume. Erau foarte mulți Timișion, foarte mulți Timișorin. Și atunci se punea și porecla în catalog. Nu ziceți pe noastră? Taică-mu era Durja. Durja. Așa era numele de familie lui tată. Aia nu sună rău deloc. Nu știu exact de unde vine și cu ce se aseamănă, n-am studiat, dar este al doilea nume de familie și așa e mai ușor de găsit pe cei din Borșa. Bun. Ion Sorin Timiș, primarul orașului Borșa din Maramureș, un oraș minier transformat într-un fel de Poiana Brașov de Maramureș. Asta intenționăm. Da. Dorința noastră este de a face din Borșa un brand, în așa fel încât să nu spui niciodată să trebuie să completezi Borșa din Maramureș, Borșa din România. Când spui Borșa, să spui Soldă, să spui Zermatt, să se asemene cu marile stațiuni. Mare. Vă arunc așa câteva cifre. 27.700 de oameni? Da, aproape 28.000 de locuitori. 424 de kilometri pătrați, mai mult de 10% din suprafața județului, care nu e mic. Suntem a 5-a localitate ca mărime din România. Am fost prima până în 1968, am pierdut 5.000 de hectare și am rămas pe locul 5. Cine vi-a furat? S-a împărțit cu județul Suceava, s-a mutat limita între județe și nu s-a mai respectat vechea graniță austro-ungară. Acum, de ce vreau să vorbim un pic despre Borșa? Este un loc pe care l-am vizitat recent, am rămas foarte surprins. Nu este nici pe departe perfect, dar e ceva diferit acolo. Și trebuia să înțeleg un pic care e treaba, cum ajunge un astfel de oraș să se transforme dintr-un oraș minier, o mână de oameni, 5-6 mii de oameni cât erau prin anii 80, din cât am văzut, de la mină de neferoase, la minerit în zăpadă, cum ar veni, în carving în zăpadă cu schiurile. Cam către asta înțeleg că vreți să vă duceți. Da, întâi povestea a început, hai să zicem, în urmă cu 20 de ani, când fiul meu s-a întors din Occident, dintr-o vacanță din Italia, de la rude, și spunea la vârsta de 7-8 ani, tati, cred că ar trebui să demoleze tot orașul și reconstitui la zero, că altfel nu o să arăt niciodată bine. Și atunci are dreptate. Atunci a fost prima dată când trebuie să facem ceva, pentru că altfel degeaba investim în Borșa, că valoarea care o avem noi în curte nu va crește dacă în stradă lucrurile sunt foarte ne la locul lor.
Povestea stațiunii de schi a început în anii 40, când un club maghiar de schi, că a căutat în toată Ungaria Mare la vremea respectivă, un loc unde să construiască o stațiune de schi pentru a se putea înscrie în competiție pentru organizarea Olimpiadei. Până în anii 60, parcă atât Olimpiada de vară cât și Olimpiada de iarnă trebuie organizat de aceeași țară gazdă, nu e ca și acum separat. Și ei aveau baza pentru partea de vară, dar nu aveau baza pentru iarnă. Nu prea sunt munți în Ungaria. Păi atunci aveau. Prin Ungaria Mare, aveau și prin Tatra, aveau și prin Serbia, prin Balcani, aveau și în Transilvania. Și atunci au căutat în 13 locuri, până la urmă a ales Borșa. Borșa Fiure se numea, era de fapt Fântâna Borșa, satul Fântâna, unde au început să pună bazele unei stațiuni de schi. Investițiile la vremea respectivă, realizate atât din sponsorizări cât și de către guvernul maghiar de atunci, erau echivalentul a construirii astăzi a 6 stadioane pe care se organizează o finală a Cupei Mondiale de Fotbal. S-a băgat ceva, dar n-a rămas mare lucru. Că între timp Borșa a revenit cumva la România, s-a făcut minerit acolo și schi mai puțin. Minerit se face din anii 1500. Minerit industrial s-a făcut începând cu anii 1800, când se transporta minereu atât cu calea ferată cât și cu funicular, atât din județul Bistrița cât și din Suceava. Ulterior s-a trecut la minerit industrial, cel făcut de sovietici prin anii 50-60, până în 2007, când s-a închis întreprinderea minieră. Cei mai mulți angajați în întreprinderea minieră erau de 9000. O spun pentru că eu am făcut lucrarea de diploma mea, era reconversia mineritului în Borșa. Iar cu toate întreprinderile din care cumva furnizau servicii și produse întreprindere miniere, s-a ajuns la peste 20.000 de angajați. Din întreg est al județul Maramureș, cât și muncitori din județul Suceava și Bistrița Năsăud. Acum, nu aș vrea să vorbim foarte mult în limbaj din ăsta de emisiune de televiziune despre Borșa. Se întâmplă niște lucruri acolo. O să mai intrăm un pic în ele. Dar vreau să aflu un pic mai mult despre dumneavoastră. Pentru că, dincolo de partid, că m-am legat de chestia asta, că oamenii probabil vor fi surprinși că am adus un PSD, am mai încercat, am mai avut. L-am mai avut inclusiv pe un vicepreședinte, să zic așa, recent. În cazul dumneavoastră, sunteți unul dintre cei mai longevivi. Sunteți al 4-lea mandat? Da, sunt al 4-lea mandat. Am început în 2012 activitatea la primărie ca și viceprimar, iar din 2014 primar ales. Dar înainte de asta, ați făcut altceva. Ați fost și noastră unul dintre noi cu avantaje și dezavantaje. Duceți-mă un pic în spate, înainte să fiți primar. De unde veniți exact? Dacă o luăm cronologic, înainte de a fi primar, am fost administrator unei societăți comerciale proprii, comerț cu materiale de construcții și transport internațional de mărfuri. Înainte de a face acest lucru, am făcut transport de persoane. Înainte de a face transport de persoane, am fost funcționar într-o bancă comercială, inspector credite. Înainte de a fi inspector credite la banca comercială, am fost muncitor de rând în Italia, alături de ceilalți 20.000 de borșeni care au lucrat de-a lungul timpului în Italia. Mai exact, montat mobilă în diverse birouri în Milano, în zona Milano. În ce ani? Asta a fost în 98, am plecat din țară. De-aia mă duc în Italia să-mi strâmba să-mi cumpăr mașină. Asta îi spusesem la tata. Tata era foarte supărat, Dumnezeu să-l ierte, mâine ar fi ziua lui. Și să-l ierte. Știa că plecând în Italia nu te mai întorci în grabă înapoi și că trec ani de zile, îți pierzi cam tot ceea ce ai învățat la școală, dar totuși am terminat facultatea și am plecat după ce am plecat în Italia, pentru că nu prea erau oportunități. Atunci așa și mirajul ăla, mă duc în Occident, ca în Occident nu-i nicăieri, pot să fac, pot să câștig bani, pot să vin, lucru care le-am și făcut. Anii 90. Da, în anii 90. Știu că după primele 6 luni de zile m-am întors acasă cu 16.000 de mărci. Era o sumă pe care tata cred că trebuia undeva la vreo 20 de ani ca să poată strânge la vremea respectivă. Și cu banii aceia am cumpărat un spațiu comercial, de fapt tata l-a cumpărat în centrul orașului și acolo și-a dus activitatea el până când ești în pensie. Astăzi este proprietatea mea și a lui sora mea. Da? Cum îi zice? Spațiu comercial? Este la parterul unui hotel în centrul orașului, hotelul Iezder se numea. Okay. Taică mi-a fost acolo director și o parte din clădirea respectivă a cumpărat-o el. Ok. Revenim imediat la IGDLCC după ce vă spun despre un proiect care promite mai mulți bani pentru energia ta din fotovoltaice. După cum știți, sunt prosumator de 8 ani și, la fel ca mulți dintre voi, îmi doresc și cred că merit mai multă valoare pentru energia pe care o produc și o injectez în rețea. Așa i-am descoperit pe cei de la Yellow Grid, o companie de tehnologie care vine cu o soluție interesantă. Practic, prin tehnologia lor, vor să grupeze micii producători într-o centrală electrică virtuală, un virtual power plant.
Asta le oferă acces la piețele de energie, unde activează mari furnizori și poate ajuta să obțină un preț mai bun pentru energia verde produsă. Cheia sistemului stă în stocare, în baterii și în tehnologie. Cu ajutorul unui dispozitiv numit Yellow Box și a unei aplicații, pot vinde energia în momentele cu cel mai bun preț din piață. Găsiți în descriere un link către site-ul Yellow Grid și către interviul în care am discutat pe larg cu fondatorul despre cum funcționează totul. Cei de la Yellow Grid sunt la început de drum în România și vor lansa un program pilot. Vă încurajez să vă faceți propria cercetare și poate vă înscrieți pe yellowgrid.ro sau prin linkul din descriere. Câți ani a stat în străinătate? În străinătate cumulat la un loc, erau așa, tot în reprize, 6 luni, un an, în total 4 ani de zile. Am bătut Până în 2000? drumurile. Am mers în 98, am stat până în 99, după aceea am lucrat 4 ani la bancă, apoi m-am dus iar înapoi în Italia. De fapt, am făcut transport de persoane între Borșa și Milano încă 3 ani de zile. După care, cu banii adunați din activitatea de transport, am deschis o societate comercială împreună cu un asociat, cu un verișor de-al meu. V-aș mai ține un pic la partea asta cu Italia. Din naveta, cam câte sute de milioane de kilometri ați făcut? Doar cu una dintre mașini, am avut 3 mașini de-a lungul timpului, cu una care știu că am luat-o aproape 0 km, 600.000 de kilometri. Făceam în fiecare zi, plecam joi dimineața la ora 4 din Borșa, bineînțeles până adunai pe cei care aveai pe traseu. Ajungeam undeva vineri noaptea, sâmbătă dimineața ajungeam în Milano, după ce le sai pe fiecare acasă, 40 de ore de condus cu câteva zeci de minute, poate dormite prin parcări. Sâmbătă era zi cumva de relaxare și... Nu vă verifica nimeni tahograful? Nu era pe tahograf, pentru că erau mașini sub 9 pasageri și atunci nu erau așa controle, dar se câștiga bine. Știu că niciodată n-am câștigat mai puțin de 500 de euro net, adică să rămână la finalul cursei, și cel mai mult 2500. Dar nu e rău deloc, adică dacă te gândești la biletele de avion, e o afacere. Da, pe vremea aia nu exista avion, era Carpat Air, cred că era o companie, nici nu știu dacă mai există, cu niște avioane cu elice, zbura din Cluj până undeva pe lângă Milano, era complicat să folosești avionul. Nu era infrastructura. Nici acum e ușor cu avionul la Baia Mare, că dacă vrei să duci la Borșa, am calculat, dacă plec de acasă la Otopeni, zbor de la Otopeni la Baia Mare și de la Baia Mare pe aia vin la Borșa, dacă mai pun o oră, vin cu mașina. Din păcate pentru noi nu folosim aeroportul Baia Mare, folosim aeroportul Cluj. Borșa este mult mai ușor legată de Cluj decât de Baia Mare. Da. Să ajungem mai ușor de la Borșa la Cluj. Da, la Cluj ai 54 de destinații de zbor și mai practic pentru noi. Câte o oră jumătate, 2? 2 ore și un pic faci. Dar până la urmă, din Otopeni până în centrul București, de multe ori faci mai mult de 2 ore. Aia zic, deci o oră, hai să zicem, cu încă 2 și cu zborul și cu aia, deci ești la mașină, am venit pe autostradă prin Moldova, 7 ore am făcut de la Borșa la București. Da, acum 7 ore și eu cu mașina am venit de data asta la București. După ce se va finaliza autostrada până dincolo de Pașcani, de fapt până aproape de Hanu Ancuței, cred că vom coborî sub 6 ore, ceea ce înseamnă foarte, foarte bine. Nu ne-am fi gândit niciodată, adică veneam în urmă cu câțiva ani de zile. Când am ajuns primar, veneam cu mașina la București, făceam 14-15 ore. I-am mai avut drum la Baia Mare de 10 ore anul trecut. Deci lucrurile se schimbă și de ce v-am adus astăzi aici? Pentru că vreau ca oamenii care se uită la mine să nu mai vadă Borșa ca fiind foarte departe, sau Maramureș în general. Acum, cu siguranță, nu este ușor să ajungi acolo, trebuie să-ți iei timp, dar ideea pe care vreau să o dezvolt în discuția noastră de astăzi este că, da, ok, suntem toți români, dar din foarte multe puncte de vedere, Maramureșul și Borșa, în cazul ăsta, e mai departe decât Londra. Da, acum trebuie să știm un lucru. Parfumul scump se găsește greu. Nu e Borșa vreun parfum încă. Nu, dar este o destinație unde n-ajungi foarte ușor. Că dacă ar fi o destinație în care ajunge ușor, ar fi o turism de masă, în care de-a lungul drumului am vedea zeci de tarabe care vând o fel de chinezării, jocuri și lucru care nu se întâmplă, sau cel puțin în Borșa nu se întâmplă acest lucru. Vrem să fim un loc exclusivist în care să nu vină chiar oricine, dar cine vine să-și dorească să se întoarcă înapoi. De lux, Borșa de lux. Să zicem, nu de lux, un loc mai greu de atins și dacă nu cunoști pe cineva acolo, să nu ai cum să ajungi. Cineva trebuie să te aștepte să te primească. Mândria de Maramureș, mă. De exemplu, în Borșa, în Maramureș, dar și în Borșa, indiferent cât era de mare familia, casa era compusă din 2 camere. O cameră mică, o cameră mare. În camera mică locuia toată familia și erau și familii de 14 copii, plus generația în vârstă, adică bunicii, plus generația adultă. Dar tot timpul camera mare era camera de oaspeți și acolo nu stătea nimeni. Erau cel mai scumpe lucruri, cele mai bune lucruri și indiferent cât era de mare familia, acea cameră rămânea liberă tocmai pentru momentul în care vine George Buhnici la Borșa să aibă unde să stea. Și primea cele mai bune... Camera mare, nu? Sau cum zicea? Camera mare era, camera de oaspeți, camera domnilor.
domnilor, că nu oricine venea. Era să fii domn ca să poți să ajungi acolo. Și lucrul ăsta l-a simțit și Sadoveanu când a ajuns pe la Borșa și Mihai Eminescu de-a lungul timpului și se păstrează și astăzi. În fiecare casă, astăzi case nu mai sunt din 2 camere, sunt din 20 de camere, poate, dar întotdeauna este casa de oaspeți. Eu am văzut un pic dincolo Maramureșul istorie, dacă vreți, de dincolo de graniță, că se prelungește în Ucraina, că sunteți acolo, unde se agață harta în cui. La propriu, deja. Păi de-aia e cuiul la Sighet. Bătut în aleea pietonală, cuiul la Sighet. Exact. Pe partea alaltă, ați văzut ce case își fac maramureșenii din Ucraina? Da, și la noi este acest obicei. În special, când s-a plecat în Occident, nu prea avea ce să faci cu banii acolo. Și eu când am stat, nu exista, nu puteai să-i pui la bancă, nu puteai să-ți cumperi telefon, nu puteai să-ți cumperi mașină. Și atunci banii trimiteai cash acasă, prin diverse forme pe cine găseai care venea acasă. Ce să facă părinții? Banii era și frică să-i ține în casă și atunci investeai, îi construia casă la fecior sau la fată, în special la fecior, că băieții erau plecați. Și casa întotdeauna trebuie să fie mai înaltă decât cea din vecini, mai mare decât cea din vecini, mai multe camere decât cea din vecini. Bă, da, 20, 30, am auzit 38 de camere. Păi dacă ați fi stat în Italia într-un apartament de 2 ori cât studioul ăsta dumneavoastră, eram 12 oameni într-un apartament de 36 de metri pătrați, cu 2 camere, cred că dorința cea mai mare e să ai spațiu. Să-ți construiești și să ai spațiu, să ai camera ta, să ai copilul camera lui, să ai mai multe băi, să nu stai la coadă. Aveam program la baie când intram, la ce oră intra fiecare și dacă săreai cumva rândul, te duceai pe drum, eventual mergând la servici, pe autostradă sau unde găseai o benzinărie, că nu mai, altfel trebuia să stai până plecau toți la servici. Cam asta era traiul în Italia în anii 90. Cine vorbește astăzi de diaspora că sunt fițoși, că oamenii au trăit greu. Greu. Eu n-am dormit la corturi, din fericire pentru mine. Când am ajuns în Italia, cumnații mei m-au preluat și direct în apartament. Era un apartament de 30 de metri pătrați, chiar dacă era mulți, dar măcar era un apartament. Nu era un cort sau nu era un pod. Și am mers la lucru... La părăseală. Da, am mers la lucru imediat după, cred că la 3 zile după ce am ajuns acolo. Dar erau niște puncte unde ne adunam. Se numea Piața Ovidiu, de fapt era denumirea oficială, dar din Piața Ovidiu pleca o stradă care se numea Zama. În Borșa și în Maramureș, la Ciorbă, la Supă îi spune Zama. Și era ceva comun. Și acolo cumva s-o lipit borșenii, era locul de întâlnire. Unde ne vedem? În Zama. Nu exista să ajungă cineva în Italia să nu ajungă în Zama. Nu exista ca cineva să termine serviciu în Milano, să nu meargă până în Zama seara. Acolo ne întâlneam. Ce se mai întâmpla pe acasă, mai ne vedeam cine mai venit din Italia, mai schimbam lucruri între noi, mai întrebam dacă nu găsești ceva de lucru până în altă parte. Era noul centru a Borșei. Strada Zama sau Via Zama din Piața Ovidiu din Italia. De acolo plecau microbuzele spre Borșa, acolo se duceau microbuzele din Borșa și ducea pe cei care ajungeau în Italia. Când a fost ultima dată în Italia, era și fiul cu mine, zicea să vezi unde am umblat. Și chiar am fost. Bine, Via Zama astăzi nu mai există, nu mai e ceea ce era atunci, e un fel de Pipera de astăzi din nordul Bucureștiului, dar există încă Via Zama. Ziceți-mi de ce. S-a demolat tot ceea ce era acolo. Erau niște parcări cu mașini abandonate sau mașini sechestrate. Și cine a construit? Nu știu acolo. S-a construit de municipalitatea din Milano. Tot maramureșenii au umplut pe lângă Paris de cartiere. Nu au făcut și prin Milano chestia asta? Nu prea, pentru că majoritatea s-au concentrat în câteva puncte, dar au cumpărat acolo proprietăți. Astăzi zona Lodi este cea mai intens locuită de borșeni. Care? Lodi, okay. La sud de Milano. Eu am stat în nord de Milano, am stat pe drumul ce leagă Milano de Como, în Cesano Maderno, dar am mai locuit și în Vimercate, am mai locuit și în Nova Milaneză, am locuit și în centru, în Milano, în spate la gară, pe strada pe care se născuse și crescuse Adriano Celentano. Deci erau niște chestii așa care ne lega. Și chiar când am fost ultima dată în Italia cu filme, am luat toate aceste puncte. Hai să vedem ce să mai dă. Uite, aici am făcut asta, aici am lucrat în Fiera din Milano, în expoziția din Milano, lucrasem prima dată. Aeroportul Malpensa a fost construit în mare parte finisajele anterioare de către borșeni, gresie, gips cartonul, tavanele casetate, parte de instalații electrice. Sunt multe lucruri care s-au construit de către borșeni. Avem câteva înfrățiri. Una cu Azolo, localitatea Azolo din zona Treviso, pentru că acolo este o localitate Castelfranco, iar în Castelfranco la fel s-au concentrat foarte mulți borșeni din cartierul Repedea, că era și pe cartiere cumva împărțiți. Și Azolo e o localitate de vreo 1000 de locuitori, din care 800 sunt borșeni. Adică 10% din populația localității sunt din Borșa, 20% sunt români. Și avem înfrățire cu localitatea Azolo și ținem o legătură cu primăria de acolo. Mi se pare fantastic. Am mai auzit povești de genul ăsta și îmi place bucata asta de conversație. Eu am avut șansa ca jurnalist să ajung în Italia în perioada de început, în începutul anilor 2000,
cu bunele și cu relele românilor. Eu trebuia să umblu după aia de prin părăseli care mai făceau și nenorociri. Acum, Haideți să explicăm oamenilor în primul rând ce e o părăseală. sunt clădirile abandonate în care puteai să intri și nu te întreba nimeni ce faci. Pentru că pur și simplu declinul demografic din Italia a început de atunci. Păi Borșeni ajunsese cumva în zona Zama, în acea stradă, pentru că acolo exista o biserică cu un cămin în care erau găzduiți refugiații, să-i spunem, dar de fapt erau emigranți care ajungeau acolo. Eu am ajuns în 98, imediat după 98 s-a dat prima senatorie, așa îi spunea, adică puteai să-ți faci acte de Italia. Depuneai niște documente la chestură, la prefectură și acolo îți elibera o ricevută, o hârtie care spunea că urmea să primești rezidența în Italia. Soggiorno. Soggiorno era după ricevută. După asta. Prima dată asta era bătălia. Avantajul mare era că ricevuta respectivă îți permitea să vii acasă și te întorci înapoi. Mai avantajul și mai mare. Că nu eram în Schengen. Da, nu eram în Schengen. Avantajul și mai mare nu era, care hai să zicem, nu era unul legal. Ricevuta aia nu prea avea multe elemente de siguranță. Și din una se făcuse cu zecile. Și ajunsese foarte mulți români sau borșeni în Italia folosind genul ăsta de ricevută, mai ales că aveau același nume, pe ricevută trecea doar numele. Îi dădea la vărutul, se ducea cu ea, o trimitea înapoi, mergea și tu înapoi în Italia. Dar a fost un avantaj pentru că viza, eu am plătit viza cu 2000 și ceva de mărci, 2300 de mărci, am dat pe viză. Cum așa? Unde ați dat banii? Păi puteai să plătești o excursie, excursia consta în preluarea de la Borșa, ajungeai la București, de la București trebuia să ajungi la un meci de fotbal în Grecia, iar din Grecia cu un avion sau cu altceva ajungeai în Italia. Dar eu am primit viza, nu m-am mai dus la meciul din Grecia, m-am dus direct cu viza, că între timp intrase Austria în Schengen și puteai să tranzitezi Austria cu viza de Grecia și am ajuns direct în Italia fără să mai mă duc la acel meci de fotbal. Dar de fapt am plătit la o agenție de turism, o excursie care cuprindea și o viză Schengen. Nu vi se pare nedrept cu cât de mult timp românii au fost ținuți în afara Schengen? Pentru toate frecușurile astea birocratice care nu au făcut altceva decât să-i pună pe români în situația în care să accepte aproape orice le se dădea de muncă la început, nu? Acum lucrurile sunt un pic, depinde din ce unghi le vezi. Poți să vezi din unghiul rău și să spui că totuși statul român nu a făcut mare lucru și ne-a purtat cu genul ăsta, dar poți să spui și partea bună, că cei care sunt născuți astăzi sau trăiesc astăzi, hai să zicem, aerul tinereții, ei nu știu că să mergi în Ungaria în urmă cu 20 de ani era o mare aventură. Și ca să-ți urci în ce avion vrei tu, să te duci și faci studiile unde vrei, sau dacă vrei poți să bei o cafea la Paris, iar urcat în avion, bei cafea și vii înapoi. Lucrul ăsta era imposibil. Adică era ceva, știu că mergeam cu tata la Baia Mare cu mașina și 2 zile și pregăteam mașina ca să mergem până la Baia Mare. Astăzi, efectiv... Eu de mers de la Borșa la Baia Mare. Da. Nu e ca de la Ploiești la București. Și era genul ăsta. Este o mare discuție pe grupurile noastre de social media din Borșa, că tăiesc pădurea și uite, noi când venim acasă nu mai avem pădure. Păi da, mă, da, și voi stai ca să plecați în Occident. Deci singurul fel în care puteai să faci jos de cele 2000 de mărci era să tai pădure, să vinzi lemnul, în general să aducea lemnul să vindea care este la București, așa reușeai să obții cele 2000 de mărci cu care să pui viză să pleci în Italia. Adică toți cei care au plecat în Occident, singura variantă de a face 2000 de mărci într-un termen relativ scurt, și aici vorbim de câteva luni de zile, era să faci această, între ghilimele, prăduială. Pădurea au crescut înapoi, ei s-au realizat în Occident, există și pădure și oamenii și-au făcut traiul. Nu există altă variantă decât la data respectivă. Cum ați făcut? Eu am primit împrumut acei bani. N-ați pădurea? Nu. Din fericire pentru mine, nu a fost o îndelenicire care să-mi placă. Când am plecat la liceu, imediat după Revoluție am plecat la liceu în clasa 12, că vreau să fac legătură cu pădurea. Și am vrut să mă fac pădurar. Și așa plecasem de acasă cu tata, era la Năsăud, era liceul Silvic, să mă duc să mă scriu la liceul Silvic în clasa 9, să dea examen dreapta întâi. Și pe drum, la un moment dat în Săcel, în localitatea Săcel, în stânga mergi la Bistrița, adică la Năsăud, în dreapta la Sighet Baia Mare. Pe drum îmi zicea tata între Moisei și intersecția din Săcel, bă, zice, tu pe când termina școală, mai fi pădure, mă. Îi face de pomană școala de Silvică, știi? Nu vrei să duci la liceu economic, poate mere turismul sau nu știu ce. Și pe drum am schimbat înspre dreapta și am ajuns la Baia Mare la liceu economic. Și așa am ajuns economist. Dar puteam să ajung și pădurar. Sau, și eu, nu doar pădurar, puteam să fi terminat ingineria. Astea au fost pașii în care am ajuns și am făcut liceul economic la Baia Mare, imediat după Revoluție. A fost și un salt așa, că pleci din Borșa dintr-un orășel de munte, mai mult un sat cu blocuri, și ajungi în Baia Mare, să făcuse și trecerea de la comunism la democrație, abundat de tot, de sucuri tec, abundat de înghețată panda în acel celofan portocaliu,
apăruse hamburgerii, deja era niște salturi mari. De la înghețata Napoca, cea ca și untul pe care îl cumpăram de la magazinul din centru, la înghețata Napoca Băț în Baia Mare, era un pas mare pentru un copil din capătul lumii. Cu toate astea, borșenii nu s-au oprit, s-au dus afară, au făcut bani, mulți dintre ei s-au întors. Cei care au rămas au făcut bani și ei altfel, au învățat să nu mai taie doar pădurea, unii au învățat să facă turism, alții au învățat să facă trafic. Păi, pot să vă expun cum s-a terminat povestea cu pădurea. Hai să explicați în partea cu pădurea, pentru că vreau să înțeleg toată poza asta de ansamblu cu un loc unde oamenii nu sunt chiar așa obișnuiți, cum credem noi. Când am ajuns primar, era discuția asta, să taie pădure, dacă 20 de ani să taie pădure, clar că rămăsese discuția, să și taie pădure. Și atunci îl chemasem, primăria are un ocol silvic al ei. Noi avem 6.000 de hectare, orașul Borșa are 6.000 de hectare, aflate în administrarea primăriei, printr-un ocol silvic în subordinea Consiliului Local. L-am chemat pe șeful de ocol și a zis, trebuie să încetăm povestea asta cu tăiatul de lemn. Nu știu, cum faci, cum nu faci, ce să vinde trebuie să vândă doar legal, să reducem pe cât posibil tăierea de lemn, să încercăm alte variante de a obține sume de bani pentru ocolul silvic, nu știu, subvenții, APIA, subvenții pentru pădure. Asta, că știați că vă puneți vecinii în cap. Nu contează. Important era ca Borșa să se schimbe. Ne băteam pentru locul 1 cu alte localități din România la infracționalitate. Păi eu nu pot să conduc un astfel de oraș, eu nu vreau să fiu primar într-un astfel de oraș. Trebuie să schimbăm acest lucru, l-am văzut în Occident cum sunt, trebuie să fie și aici altfel. Și atunci șeful de acolo îmi zice, pentru mine va fi cam greu să fac lucrul ăsta, dar este un băiat la primărie, la noi la acolo, care cred că te-ar putea ajuta. E mai tânăr și cred că știe cam ce ar trebui făcut. Și așa l-am numit șef de ocol, l-am chemat și am spus, trebuie să înceteze partea cu furtul de lemn. Nu poți să te oprești peste noapte, pentru că lucrurile sunt așa, dar ai un termen în care să rezolvi acest lucru. Și mai avem o problemă. Ocolul silvic ăsta a înființat în 2007. Suntem în 2014, niciodată nu a avut profit. Băi, imposibil să gestionezi 6.000 de hectare de pădure și să nu obții profit din moment ce o societate comercială cumpără de la tine 700 metri cub de lemn și își cumpără un Toyota Land Cruiser nou-nouț. Băi, e absurd. De unde putem cumpăra o Dacia? Și ăștia îți cumpără din 700 și ne vine 6.000 și zice, bun, cât vreți profit? Păi zic, poți să faci 10 miliarde, mai că 1 milion de lei? Cred că da. Dacă faci lucrul ăsta, înseamnă că ești un foarte bun manager și o să fii partenerul meu în echipa de a aduce orașul acolo unde trebuie. Și la final de an a făcut 14 miliarde, 1,4 milioane de lei profit, după ce 7 ani de zile a fost numai pe pierdere, subvenționat de către primărie, deși avea la dispoziție 6.000 de hectare de pădure și vindea 10.000 de metri cub de lemn. Pentru că pădurile astea trebuie exploatate, dar trebuie exploatate într-un fel în care să fie cinstit. Încet am obținut surse de subvenții de la APIA pentru realizarea de codru, întâi 2.000 de hectare, după ce alte subvenții pentru oprirea tăierilor și folosirea pădurii în alte scopuri. Și banii pe care noi obținem din astfel de subvenții ne acoperă cheltuiala cu întreținerea ocolului silvic. Păi și acolo sunt angajați, trebuie să păzească, trebuie să facă anumite servicii silvice. Pentru Borșa? Nu, astăzi nu mai este tăierea de lemn și vânzarea de cherestea venituri pentru oraș. Cred că undeva sub 1%. Dacă înainte treceau 30-40 de mașini de lemn prin Borșa, din Amonte în aval, cu lemn, în special spre zona Sebeș, acolo era marea migrație a lemnului. Cronoșpan la Sebeș. Așa. Schweihofer, de fapt. Schweihofer, Cronoșpan, cred că sunt cei cu placajul. Dar tot acolo. OSB-ul, da. Luau copacul mare de pe picior și îl făceau murumeguș ca să facă pal. Da, pentru că și legea e proastă. Și o să prezentăm și treaba asta. Astăzi, cred că sunt 2-3 mașini pe săptămână. Și în mare parte pleacă înspre aval, înspre Amont, adică se duc înspre Cronoșpanul de la Rădăuț. S-a redus foarte mult acest lucru și nu mai reprezintă un venit pentru populație tăierea de lemn. Pentru că borșenii s-au sofisticat. Au devenit oameni care au dat de niște bani, au învățat să facă niște lucruri, am avut toată lumea bogat acolo. Dar densitatea de Ferrari din Borșa... Da, și e Porsche Cayenne. Nu știu dacă ați auzit chestia asta. Îmi ziceți dumneavoastră? Cu Porsche Cayenne sau cu Ferrari? Amândouă. Și după aia vă întreb de Land Cruiser. Aia cu Porsche Cayenne am făcut un infotrip la Borșa în care 36 de agenții de turism din România i-am invitat un ultra inclusiv la Borșa timp de 5 zile să vadă ce ar putea să găsească un turist la Borșa. Ce să faci 5 zile la Borșa? Da. N-au dormit. Deci asta pot să spun de la început.
Printre alte activități, că am vizitat tot felul de obiective turistice, Borș având foarte multe obiective turistice unice, Cascada Cadru, Lacul Iezer, Pietrosul Rodnei și pârtia de schi olimpică. Povesteau ei că au fost în Dubai și acolo era varianta să faci tur nocturn cu bolizi de lux. Și hai să facem și noi o chestie în asta mai jos. Și am adunat toată echipa aia și bă, fii atent, scoateți-mi la impozit și taxă care are Porsche Cayenne în Borșa. Erau foarte multe. Și mi-au găsit 40. Bun, câte negre? 37 negre. Bun, am nevoie de numere de telefon de la cei Au gusturi bune borșeni. cu Porsche Cayenne negru. Și am făcut un grup pe WhatsApp și i-am rugat, uite, am nevoie de voi o jumătate de oră, într-o seară, să-mi preluați niște musafiri de la hotelurile din zonă, să-i aduceți la sala de evenimente pe care, unde organizam evenimentul. Aproape toți au venit. Nu e numai vreo 10, dar au venit până la urmă aproape toți. Da. Și zic, uite cum... Părea un film din James Bond. Da. Zic, uite cum trebuie să facem. Voi trebuie să vă îmbrăcați frumos la costum, cămașă, cravată, cu un napron peste mână, o sticlă de Prosecco și cu Prosecco, pentru că în Borșa să bea Prosecco. Dacă zați în Italia, nu putem să bem șampanie. Doar Prosecco. Și cu un napron, cu 2 pahare, cu sticlă de Prosecco și așteptați la hotel, la ora la care stabilim noi, îi aduceți la sală, dar zic, vă duceți întâi, faceți un tur de centru și apoi veniți la sala de evenimente. Dar le dădusem numărul de înmatriculare la cei care trebuiau preluați la hotel și a început să sune aia. Știți, cred că ați greșit numărul de înmatriculare. De ce? Păi zice, numărul ăsta de înmatriculare mi l-ați dat, e o mașină, un Porsche Cayenne. Păi ăla trebuie să veniți cu ăla. A, da? Da. S-au dus, fiecare a așteptat șoferul cu Prosecco, da parle, urcat în mașină, s-au adunat toți în fața primăriei și de acolo în coloană au venit cu mașinile până la sala de evenimente, rând pe rând fiecare, pe covor roșu, primiți oficial de mine și duși în sala de evenimente pentru a continua spectacolul. Deci câte mașini ați chemat? 37 erau, cred că au venit vreo 22, 24 De câte aveați nevoie, de fapt? 10. Aici e diferența. Pe nu sta pe gânduri. Nu. Chiar și de câte ori organizăm astfel de mai organizăm și eu plimbare off-road tot așa cu oaspeți sau cu musafiri. Am avut odată vreo 40 ceva de ambasadori. Dar eu nu cred că borșenii vă răspund doar pentru că sunteți primarul. Cred că îi știți personal de pe vremea când îi duceați în Italia. Păi de la școală, de la grădiniță, de la școală, din Italia, faptul că am fost și pe vasul de croazieră la lucru cu ei, că undeva la vreo 2000-3000 de borșeni lucrează pe vasele de croazieră, dar nu genul ăla că servim sau facem curat în camere, ci construim vase de croazieră sau reconstruim vase de croazieră. Unde? În mare majoritatea porturilor din lume. Cele mai mari sunt în cantiere din Italia, dar și în Bahamas, și în Canada, în Vancouver. Eu am fost personal în Australia, în Sydney și Singapore. Ați lucrat și în astea? Da, am lucrat și în asta, într-o astfel de, hai să zicem, periplu. Am plecat miercuri la amiază din Borșa, cu trenul, până la București și am ajuns duminică la amiază în Sydney. Am mers continuu. Eram toți îmbrăcați cam la fel, era o ținută pe care se purta până anii respectiv, pantaloni de stofă verzi, Adidas Puma albi în picioare, geacă de piele și cămașă cu foarte multe scrisuri pe ea. Ai prea avea cum să te pierzi până aeroporturile astea mari. Am făcut o escală în Bangkok, de cam recunoșteam. Și asta era ținută la vremea respectivă, de ce să... Da. Dar a fost o experiență interesantă. Am văzut și Sydney în varianta. Trebuia să aleg între a merge în Bahamas sau a merge în Sydney, în Asia. Ce alegere! Și prietenul meu care avea cele 2 șantiere vrea să renunțe la unul dintre ei și hai nu renunța, hai că mă duc eu. Păi da, tu ai firmă, o lună de zile nu mor nici eu, meu concediu. El la mine de la firmă o lună, mă duc și eu văd lumea și zic, nu trebuie să-mi dai niciun ban. Că... Și ce ați făcut acolo? Ce faceați? Am demontat complet mobilierul din vapor. Vorbesc de noi borșeni, erau 1000 de muncitori, 160 eram din Borșa, vreo 80 eram Timiș și 13 eram Timiș și Ion. Și da, era mai complicat, nu erau bilete electronice, atunci era cu tichete, duceai la un check-in, îți dădea biletul. Timiș la check-in, veneau toți. Asta a fost o chestie, când am ajuns în Australia, aveam viză în pașaport și Timiș, la un moment dat au venit aia vame și dar toată familia, unde mergi toată familia în Australia? Zic, nu stă numai 3 zile, stați liniștit că plecăm. Da, și zic, hai să mă duc totuși în Australia și Singapore, că parcă în America când voi ajunge eu. Și așa am ales varianta Sydney și Singapore. 2 săptămâni am plutit pe Oceanul Indian până în Singapore. În perioada am demontat tot ceea ce însemna mobilă în cabinele de dormit. Am dat jos noptiere, paturi, dulapuri, tot ceea ce era lemn, efectiv, adică placaj. În Sydney s-a încărcat vaporul cu noile mobiliere și le-am montat înapoi. Vaporul a fost transformat dintr-un vas de croazieră de familie într-un vas de croazieră casino. Adică urcai în el, ieșea în larg, se juca. Se practică asta în Australia, din câte am auzit mult. Da, asta era
scopul lui, cred că se numea Royal Princess de la compania MSC. Nu știu dacă... E adevărat ce am auzit că MSC-ul, grosul mobilierului, este instalat de borșeni? Da, astăzi sau ieri s-a lansat la apă cel mai mare vas de croazieră de la Fincantieri din Italia. În proporție de 70% a fost construit de companii care au cumva origini în Borșa. Cum se numește vasul? Nu știu exact, am văzut la știri și i-am și sunat pe zice, acolo lucrăm de vreo 3 ani de zile la el, zice, că la poți să pui numele Borșa la zice, Meser și Borșa, da. Că, tocmai ce am fost la tot așa o lansare de vas, dar Royal Caribbean le fac la Turcu și le mobilează la Valencia, dacă nu greșesc. Da, și anul și lucrează și în Valencia, adică cam prin toate aeroporturile lumii circulă și e și o variantă de a câștiga foarte mulți bani. E și o variantă de a vedea lumea și pentru cei mai tineri și pentru cei care au ajuns la o vârstă mai înaintată și el liber și eu lucrez, nu știu, la electrica mea, liber o lună, mă duc și eu văd vaporul, mai câștigi vreo 5.000 de euro, că câștigi între 3 și 5.000 de euro pe o lună. Dar și muncești. Păi muncă. Acum nu e muncă de ognaș. Să nu credem că e muncă de ognaș. Eu muncă în timp. Borșenii știu munca. Asta a fost avantajul meu, sau hai să zic școala mea. Eu am ajuns în Italia exact la 18, după ce am terminat facultatea, 21 de ani aveam și am învățat de prima dată că la muncă nu se întârzie. Plus că eu cred că și geografia te obligă. Veniți din neamuri care au lucrat în mină, muncă grea, e muntele care te obligă, trebuie să fii rezistent fizic, că altfel nu te adaptezi acolo, iarnă 7 luni pe an. Păi facem foc în sobă, mai nouă, în centrala termică, din septembrie până în iulie. Abia reușim să o curățăm, că boli iarăși. Și de multe ori în august, să știți că sunt familii care au copii și fac foc și în august. Fantastic. Da, e foarte lungă perioada. Zăpada nu e așa de multă. Deci dacă vrei răcoare vara, te duci la Borșa. La sigur. Da, și dacă vrei zăpadă iarna, tot la Borșa. Ajungem și la asta. Deci, Porsche Cayenne. Dar pe locul 2 după Porsche Cayenne la mașini de lux, am auzit că aveți Ferrari. Da, primul Ferrari a fost cumpărat de Vasile Roman, un prieten al meu care stă în Germania, are o stradă întreagă în Germania lui construită, de la zero și un resort foarte frumos la Borșa, cu centru spa, piscină interior, piscină exterioară, saună și un ansamblu. Faceți un hotel Roman. Nu Roman, este Brick House se numește. Okay. E un resort de căsuțe holandeze, toate făcute din... Cred că l-am văzut. Da. Superb. Și el a fost primul borșan care și-a cumpărat un Ferrari nou. Probabil mai fi fost cu Ferrari, mai erau și Ferrari mai vechi, mai le găseai până anii 90. Dar a fost un Ferrari nou și a venit cu el în Borșa și eu zice, hai cu mine să vezi cum merge Ferrari, știi? Hai la volan. Păi zic, un pic am scumpă mașina asta, știi? Păi zice, 200.000, știi? Bă, nu știu dacă am banii ăștia, dacă o spargem, știi? Păi nu, că el ducem în ce ca să nu o spargem, știi? Bine, n-am să încet, clar. Și da, a fost prima dată când am condus Ferrari. Ulterior sunt și alți borșeni care... Pentru cine nu știe, în Borșa nu prea ai drumuri drepte. Păi da, nici nu e frumos cu Ferrari pe drumuri. Să nu credeți că cu Ferrari e frumos pe București-Ploiești. Sigur nu e frumos. Da. Da, e frumos pe Transfăgărășani, e frumos pasul Prislop. Da, în pasul Prislop, că nu ninge de preferință. Deci câte Ferrari aveți acum în 4 Ferrari sunt înscrise pe firme sau persoane fizice din Borșa. Vorbim de Ferrari. Și Land Cruiser-le alea de care am auzit? Acum Land Cruiser nu prea există casă fără mașină SUV, fără Jeep. Așa. Da, doar că Land Cruiser-le de mult în Borșa erau cu 1.6 benzină motoare. Deci asta este o poveste foarte interesantă pe care am văzut-o când am fost la Borșa și trebuie să o auziți. Da. La un moment dat avusesem un control de la Curte de Conturi și aia găsise acolo, vezi că aveți vreo 9.000 de mașini pe Borșa matriculate, dar în realitate la impozit și taxe vezi numai 3.000, 6.000 vă lipsesc. No, găsiți-le și pe alt. Uite ce aveți lista, chemați pe oameni să facă bine să-și le treacă acolo la impozite. Și mai aveți o problemă. Mașinile, japonezii nu fac motoare de 1.6. Păi toate Land Cruiser-le de la voi au motoare de 1.6, că era impozitul foarte mic. Dar a durat ceva. Tu ai auzit de Land Cruiser cu motor de 1.6? Câte Land Cruisere cu motor de 1.6 erau în Borșa? Păi cred că erau câteva sute atunci, nu știu exact, nu i-am numărat, Porsche am numărat, dar uite, aș fi curios. Că erau Duster-e. Da, era o mașină, pentru că numele erau foarte rele. Iar Land Cruiser era una dintre mașinile care îți permitea și să circul pe gropile pe DN18 și din Borșa și pe drumurile dacă plecai cumva din zonă. Era și o mașină de autostradă, puteai să mergi până în Italia cu ea. Era o mașină foarte complexă în situația în care eram în Borșa. Adică în Borșa erau 4 km de străzi asfaltate când am ajuns la primărie. 4 km de asfalt. Da. În vreo 300 de kilometri cât are în total rețeaua stradală, astăzi avem asfaltat 230 de kilometri. Totul asfaltat în ultimii, hai să zicem, Deci sunt de Land Cruiser-le alea, că cum ați rezolvat cu ei? I-am făcut invitație la
primărie și încet au venit fiecare și au declarat mașina așa cum era. Asta e varianta poetică, oficială. Dați-le pe adevărat. Da. Păi li s-a impus efectiv mașina la impozite și taxe. Singura variantă sau avantajul celor care au făcut astfel de, hai să zicem, șmecherie, ghidușie, era că nu au plătit impoziții în urmă, ci au plătit doar de la data la care a fost identificat că nu-și respectase. Ați dat o amnistie așa. Da, așa a fost și procesul verbal încheiat de Curtea de Conturi, în care începând de astăzi facem lucrul ăsta, pentru că lucrurile ar fi fost foarte complexe să te duci în urmă. Să le faci dosare penale la toți? Păi acum nu știu exact dacă era un dosar penal, că Era lucrurile... o contravenție. Păi să le iei banii nu pe știu, impozit. să iei banii pe impozit, da. Pe 10 ani ori 7.000? Păi acum nu era vreo 7.000, nu era vreo 2.000 și ceva era impozit. Chiar și așa, dar Asta aduna. Doar că trebuia să cauți, să vezi când l-a luat pe el, cum l-a luat. Era foarte complexă povestea și nu prea legislația din România nu-ți permitea. Dar cum mi se pare strategia asta? Cum faci să aduci lucrurile în egalitate? Pentru că plecând de la exemplu local, m-aș lega un pic de colectarea la TVA. Noi avem mare problemă, discutăm o grămadă de deficit. Bă, nene, dacă noi am colectat doar un pic mai bine TVA-ul, noi am ieșit din impasul economic toată țara asta. Cum faci să lucrezi cu oamenii? Pentru că borșenii, încă o dată, sunt oameni mândri, mâncare bună, peisaje, oameni foarte faini. Dar le place și cu Ferrari, le place și cu Cayenne, le place și cu Land Cruiser de 1.6 și din când în când mai trece și câte un deltaplan cu niște baxuri peste frontiera aia. Acum mai puțin. Mai puțin acum. Da? E adevărat, nu? Da, prima dată trebuie S-au oprit din tealene și au mai făcut și din astea. Păi acum, în funcție de cum îți permite legislația. Păi nu-ți permite să zbori baxul de țigări peste frontieră. Păi dacă nu te întreabă nimeni, ce n-ai zbura? Și asta e drept. Păi nu, de ce n-ai zbura dacă nu te întreabă nimeni de unde vii sau unde mergi? Okay. Și atunci, întotdeauna cei de la munte și în special borșenii au făcut totul la limita, hai să zicem, a legii. Cumva pămuchei de cuțit. Un pic călcat și dincolo, un pic și din coace. Dacă nu era infracțiune, era foarte bine, că o contravenție era doar o amendă. Și atunci evităm cu infracțiunile, dar ne ducem pe contravenții, că e ceva mai bine. Ca și cu condusul. Adică nu mergi cu 110 că rămâi fără permis sau poți să ajungi la infracțiune, dar dacă mergi cu 95, e doar o contravenție, plătești amendă, mai stai, poate ți câteva puncte, dacă te organizezi bine, poți să conduci. Dacă tu n-ai o legislație la nivel de România în care să încasezi aceste sume, dacă tu lași totul la mâna unui angajat, a unui funcționar, în care el decide dacă motorul are 1.6 sau 2.5 sau 3.0. Și atunci primul pas care l-am făcut la primărie a fost nu de a lăsa totul pe umerii angajatului și de a studia achile pe care le pui la dispoziție proprietar, nu numai la mașini, vorbim și la terenuri și la case, ci de a prelua datele dintr-o bază de date. Și operatorul doar preia datele dintr-o bază de date făcută foarte bine. Erau 36.000 de roluri. Știți că fiecare cetățean sau fiecare familie, de mult acum fiecare cetățean are un rol, un număr de ordine, un număr de înregistrare la primărie și ăla e un fel de cod fiscal. Un fel de încă un CNP. Așa, un CNP mai scurt, în care te poți, nu știu de ce, că se putea folosi CNP-ul, nu știu ce s-o mai dat și rolul ăsta, dar în fine, așa funcționează. Și atunci noi aveam 36.000 de roluri la primărie, la 29.000 de locuitori, pe vremea aia doar un rol pe familie era. Adică puteai să ai maxim 12.000, hai să zicem, mai erau doar 5.000 de firme, puteai să ai un 20.000 maxim. Bă, dar ce sunt 36? Ok, mult 36. Hai să vedem care e lucru. Și atunci ei ce făceau? Cei care adunau datorii își deschideau un alt rol, își lăsa datoria pe rolul vechi, își muta bunurile de pe rolul, prin declarație, ca și realizație. Prin declarație le mutai dincolo. Și scoteai certificat fiscal în continuare. Erau care aveau câte 6 astfel de cod de roluri. Și Trebuie să-mi explicați asta, pentru că eu sunt sigur că nu s-a întâmplat doar la Borșa. Păi, cu siguranță l-am inventat noi apa caldă. Cu siguranță nu s-a inventat, doar că programele informatice care se foloseau la vremea respectivă aveau niște coduri, niște chei, pe care dacă le lăsai la liber și nu le puneai codurile respective, fiecare făcea ce vrea în rețeaua respectivă. În momentul în care încep să securizezi acest lucru și nu poți să introduci nume de bărbat cu cod numeric personal care începe cu număr par, da? Deja ai rezolvat o mică problemă. Nu poți să introduci nume decât să-l preiei dintr-o bază de date, folosim primele cifre de la codul de la CNP și atunci tu preiei, ca să nu fie Ioan cu Ion, că poți să scrii Timiș Ioan sau Timiș Ion. Da? Noi suntem aceeași persoană, eu sunt aceeași persoană, că Sion, că Ioan. Și Ioan avea datorii de 10.000 și Ion nu mai are. Și atunci, pas cu pas, încep să rezolv acest lucru. Ce s-a întâmplat? Normal că populația. Eu nu pot să mă duc să îngreunez pe cei care plătesc, care sunt de bună credință și plătesc. Dacă nu mi-ajung banii, majorez impozitele că nu mi-ajung banii.
Și tot la 30% care vin și plătesc, le mai pun încă o sarcină pe cap și aia care șmecher și care Câți mai erau cinstiți în Borșa când ați descoperit asta cu rolurile fiscale? Acum poți să spui cinstit sau necinstit, pentru că nu este vina lor. Câți erau cinstiți? Fără 30%. 30% erau cei care își verificau, veneau și își plăteau la timp, restul încercau tot felul de subterfugii din astea, hai să venim cum Bă, deci 7 din 10. Lucrul ăsta era în felul ăsta, ai că eu să mă duc să îngrăvesc pe tanti Mărie care își plătește și tu în continuare să fentezi, hai să fim toți corecți și să plătim toată lumea la fel. Pasul 2. Eu nu pot să solicit fonduri europene sau finanțări la guvern dacă nu demonstrez pentru ce îmi trebuie. Bă, dar pentru ce trebuie ție drumul? Că tu n-ai mașini. Păi cum n-am mașini? Păi tu n-ai din documentele tale 3000 de mașini, pentru ce trebuie atâtea locuri de parcare în oraș să-ți finanțeze locuri de parcare? Hai să vedem de ce nu ai. Și atunci hai să vedem, uite că avem mașini, de-aia avem nevoie de locuri de parcare, de-aia avem nevoie de străzi. Pensiuni sau unități de cazare. Erau 200-300 înregistrate cu autorizație, restul nu prea. Păi și cum să mă duc să cer eu milioane de euro fonduri ca să fac pârtii de schi, piste de bicicletă, alte investiții? Nu cred că a fost așa de simplu. Deci, povestea a durat 10 ani. Aia zic. Am început cu un buget propriu de 2 milioane de euro și am ajuns azi la un buget propriu de 30 de milioane de euro. Aia 2 milioane. Dar n-am îngreunat populația pentru că am crescut veniturile populației. Am crescut locurile de muncă de la 2000 de angajați la 5000 de angajați. Haideți să mergem mai în spate, la început. Că noi suntem cumva toți înainte de momentul ăla. Noi suntem la 30, deci noi ați început cu 2 la 30 de milioane, da? Un exemplu de succes, nu-i treaba mea să vă fac campanie, ați bătut ultima oară cu 5.000 de voturi. Da, 52%. Deci nu facem campanie electorală, aici nu avem alegeri curând. Ce mă interesează este cum faci într-un loc, într-un oraș de munte, cu oameni descurcăreți, cu o mentalitate cu un curaj un pic peste medie, cu disponibilitatea de a încălca legile peste medie, deci și muncitori, și curajoși, și bățoși, să-i convingi, fără conflicte majore, că ați mai avut și niște conflicte de stradă la un moment dat pe acolo, au ieșit un pic de circ, totuși să-i aduce să accepte că este mai sănătos pentru toată lumea să-și plătească impozitul la mașină și să înceapă să-și plătească impozitele, să nu mai fenteze rolul fiscal. Cum faci? Prima dată faci, apoi le cer bani. Prima dată îi asfaltezi strada pe care trece și apoi spui, vezi că trebuie să plătești ceva mai mult. Îi faci școala în care învață copilul, după care spui, trebuie să plătești ceva. Cu ce bani? Am atras foarte multe fonduri europene și fonduri guvernamentale. Întâi am făcut și apoi am trecut la varianta care, haide totuși să ajutăm și de bugetul, că n-avem cum să facem mai departe. Cum? De astăzi la PSD? De aia sunt la PSD eu? Da, este hai să spunem, a fost o negociere bună la vremea respectivă și în zi de astăzi, în care tot ceea ce am cerut pentru oraș am și primit. Ok. Adică peste 70 de milioane de euro în ultimii 5 ani de zile. Fonduri guvernamentale sau fonduri europene. Să zicem că fondurile europene le lăsăm deoparte. Fondul de urgență sau nu. PNDL, Salini? PNDL, Angel Salini, CNI, ANL, diverse finanțe. Sunteți unul dintre beneficiarii neți. N-am ratat niciun proiect pe care l-am depus, pentru care am depus cerere de finanțare. De 70 de milioane din banii de la guvern. Guvern și fonduri europene. Cât din fonduri europene? Cam 50-50. Pentru că sunt... Deci n-asta doar cu mâna întinsă la guvern. Nu, exclus. Pentru că sunt foarte multe primării în scenariul ăsta. Eu nu sunt de acord cu cerșitul și i-aș vrea să ducem un pic discuția într-o altă direcție. Eu sunt adeptul în care, dacă eu trebuie să încasez de la populație 100 de milioane de lei impozite și încasez doar 30%, dacă statul îmi promite mie la început de an că îmi dă 30 de milioane, da? Să-mi dea numai 10. Că n-am adunat de la populație. Cât la sută adun de la populație, adică îmi fac eu munca mea, tot să-mi dă și statul. Păi de ce să nu adune de la populație și să primezi de la stat cu mâna întinsă? Dar statul ăla este tot redistribuire, tot de la noi vine. Da, dar hai să distribuim banii după cum muncim acolo. Adică dacă eu reușesc să-mi adun peste 90% din fondurile care trebuie să le adun din impozite și taxe și banii care se dau alocări de la bugetul de stat pentru echilibrarea bugetelor locale să fie tot de același procent. Pentru că de aia avem în țară 90% câștig a unor primari în comune de 200-300 de locuitori. Adică? Pentru că ăla nu face nimic cu populația, nu pune pe nimeni să plătească, le face un bailam înainte de alegeri de bani primiți de la Consiliul Județean sau de la Guvern, da? Cu manele, cu distracție, cu nu știu mai ce pe acolo, păi aia și votează. Dar în continuare n-au apă, în continuare n-au canalizare, în continuare îmblăm pe drumul neasfaltat la 2 pași de București. Și mulți sunt din PSD. Nu doar din PSD, că da, majoritatea sunt. Probabil că sunt. Deci, contest. Din experiența noastră, da, aveți un oraș care, din nou, nu sunt exagerat de mulți oameni, sunt comune care au populație mai mare, din câte știu eu, în țara asta.
reușiți totuși să vă gospodăriți, ați luat și bani și de colo și de colo, ați reușit să măriți, de fapt nu neapărat să măriți, înainte să se mărească taxele și impozitele, ați îmbunătățit prima oară colectarea, ați scos la iveală, dar cum era prima ea? dată, Ați aprins lumina în cămară, că îmi place vorba asta, că am auzit-o recent, hai să nu o folosim. dar de ce nu? Pentru că sună urât, că nici la ora de nu-s lucrurile chiar așa cum le vedem noi de la distanță. Peste 70% din fondurile care le-a primit de la guvern, primăria și Consiliul Județean din Oradea au fost în perioada guvernelor PSD. Să nu ne tot ascundem. Dar n-a zis nimeni că, cum să zic, PNL cu Bolojan și cu PSD, o afacere e un ESA. Nu. Care sunt pașii care am făcut? Prima dată am arătat locuitorilor că se poate face. Le-am asfaltat strada, le-am făcut școală, am pus iluminat public, am făcut curățenie, am curățat râurile, am adunat deșeurile din poartă în poartă, am făcut ceea ce lumea vedea în Occident și își dorea să vadă și aici. Apoi am început să cer și banii. Abia după aia. Da. Nu înainte mă cer banii, mai stau 3 ani de zile, ăla tot în noroi notă, tot nu merge pe stradă asfaltată și stai că mai trebuie să mai donătură. Nu, uite să poate, dar trebuie să ne ajutați și voi. Ajutați-mă să învăț chestia asta, pentru că poate aude și primăria din Corbeanca. Eu am văzut trotuare la Borșa și nu în centru, mult mai bune decât am eu. La noi nu s-a făcut nimic, deci de când stau eu acolo de 10 ani, mă duc eu și curăț, deci mai nou m-a somat primăria să curăț eu trotuarul și șanțul din fața, care e pe domeniul public. Am descoperit că eu trebuie să-l întrețin, că oricum e praf. Da, există obligația cetățenilor de a întreține șanțurile și spațiile din fața proprietății, dar nu în care eu trebuie să pun pavajul. Că e și mături, când curăț câteodată, nu o să poată întotdeauna primăria. Ideea este în felul următor. E absurd ca lângă București să nu existe o comună frumoasă. Au început să mulțească. Am fost ieri alalteri cu Vlad, am fost prin Ilfov, au început să apară piste de biciclete în trotuare, dar sunt locuri unde nu există. În Borș am făcut 18 km de alee pietonală pe DN18 și 16 km pe drumul ce leagă cartierul Baia Borșa de centru. În mare parte au fost pe fonduri europene, odată cu reabilitarea drumului național și a drumului comunal. Cât a durat să vedeți fondurile alea? Păi câteva luni, nu durează foarte mult. De când se lansează proiectul și până când efectiv demarăm lucrările, poate să dureze între 6 luni și maxim un an jumate. Depinde de complexitatea proiectului. În general, noi avem o listă, un cearșaf, să spunem, de proiecte în pregătire, ca și în fază de concept, pe care le ducem spre fază de studie de fezabilitate sau fază de proiect tehnic, în funcție de cum simțim noi că ar putea să vină finanțările. Câți oameni aveți la primărie? 54 de angajați are primăria, aparatul de specialitate a primarului, la care se adaugă încă aproximativ 100 de angajați, sunt cei de la serviciul de salubrizare, cei de la apă canal, că avem propriul serviciu de apă canal, cei de la dezăpezire, iluminatul public, poliția locală sau serviciul de asistență socială, birou de cultură. Deci, la început ați luat fonduri europene, le-ați făcut oamenilor trotuarele, le-ați arătat, așa arată civilizația, dacă vreți mai mult de atât, veniți, vă plătiți taxele, impozitele și începeți să faceți și voi, sau cum? Da, întâi am făcut noi, apoi am început să colectăm de la cei care nu plătise sau nu plăteau. Și doar în momentul în care am fost obligați de guvern, prin diverse legi, s-au majorat impozitele. Dar întotdeauna, bineînțeles că lumea mai vine. Că uite, au crescut impozitul de 3 ori, știi? De acord, în ultimii 10 ani au crescut de 3 ori impozitul, da. Cât a crescut salariul tău sau pensia ta în ultimii 10 ani? Păi de 10 ori. Păi și nu-i bine? La un moment dat venise la mine în birou o familie din care se întorsese din Italia acasă și că, domnul primar, dar nu scădeți impozitele, știi? Zic, nu. Păi, dar e greu. Păi hai să creștem veniturile, că cred că e mai bine. De ce dacă o să scadă impozitele cu 300 de lei, nu sunt impozite foarte mari, că la 1000 și ceva de lei poate să plătească o familie. Hai, 2000 maxim dacă are o mașină ceva mai puternică. Dacă eu scad cu 300 de lei impozitele, o să trăiți mai bine 12 luni? Nu cred. Dar dacă vă creți veniturile dumneavoastră prin diverse forme, că generăm noi locuri de muncă, că societățile comerciale se dezvoltă și au mai multe activități, că facem programe, proiecte la care lucrează firme din Borș și atunci pot să dea salariile, cred că e mai bine să vă dau 300 de lei pe lună în plus decât să reduc 300 de lei pe an. Așa, da? Aveți dreptate. Așa le-ați spus? Asta este discuția pe care am purtat-o cu majoritatea care au... Și-au acceptat ideea asta? Păi toți au spus, da, aveți dreptate. Pentru că percepția mea și ăștia care ne uităm în general la problemă este că oamenii nu vor decât taxe mai mici în permanență. Asta ne spun politicienii. Nu putem să facem, că oamenii nu mai pot duce povara fiscală, nu putem să le cerem oamenilor să plătească mai mult, atunci să vină statul. Că până la urmă statul cine? Tot noi, prin redistribuire.
Păi, statul e compus din oameni, iar pe oamenii trimitem noi mai sus. În funcție de cum ne uităm noi la ei, astăzi ne promite senatorul că ne face pod și ne promite primarul că ne face legi. Adică lucrul ăsta trebuie să îi învețe statul pe oameni că senatorul face legi sau deputatul și primarul poate să ajute să facă poduri, drumuri și mai departe. Dar astăzi populația înțelege greșit, exact ca și acea poveste în care unul în ceva cartier unde nu era semnal la telefon, stai că dai un telefon acum și vă rezolv problema. Păi cum sunt că nu avem semnal? Da? Sunt tot fel de povești. Dar pe grupurile sunt câteva grupuri de primari, Asociația Orașelor, primari din Maramureș, primari PSD, în care mai schimbăm și noi diverse povești sau păreri. Bă, nu vă plângeți. De ce te plângi că e greu să fii primar? Că nu te obligă nimeni. Păi dacă e greu, du-te acasă, lasă pe altul, dacă tu tot te plângi. Nu putem că nu există să nu fie bani. Bani sunt. Tot este să ai o echipă la tine la primărie care să știe să folosească banii. Să-i atragă, să-i folosească. Trebuie să ai eu fac întotdeauna un studiu sociologic în oraș să văd cam ce vrea populația. Adică nu, degeaba și fac teren de sport. Păi nu joacă fotbal, toți sunt în vârstă, ce să fac cu teren de sport? Într-o comună îmbătrânită în care ai populație peste 40 și ceva de ani, ce să faci cu un teren de sport? Poate că au nevoie de altceva acolo. De-aia n-ați făcut? Păi am făcut teren de sport la școli, suntem în lucru acum și cu o sală de sport. Da, dar o echipă de fotbal la oraș e cam o la modă. Păi acum ca să faci echipă de fotbal trebuie să ai și jucători. Așa. Și la momentul la care s-a pus în discuție echipa de fotbal, a spus așa, eu finanțez echipa de fotbal, era vorba de cred că 1 milion de lei era sumă de bani care trebuia să o finanțeze de la primărie pentru echipa de fotbal. Dar aveți două obligații. Una, jucați toate meciurile din competiția în care v-ați înscris și nu terminați pe ultimul loc. Condiții inumane. Păi nu m-am pus să treceți în divizia B. Dar care e socoteala dumneavoastră? De ce le-ați cerut asta? Păi nu poți să termine pe ultimul loc să fie rușinea. De ce vor mulți primari din România să aibă echipă de fotbal? Eu nu vreau să am echipă de fotbal. Și nici ar trebui să aibă primarii echipă de fotbal. Și nu aveți. Și nu primările. Nu avem. Echipele de fotbal să-și le facă asociațiile de sport, primările pot să ajute. Dar de ce fac primarii așa ceva? Păi poate îi ajută la voturi. Ok. Pe mine nu cred că mă ajută la voturi treaba asta. Adică 100% nu mă ajută la voturi. Poate că sunt și care le place fotbalul. Posibil. Dar mi se pare un pic, de exemplu, aiurea că primăria din Recea investește foarte mult într-o echipă de fotbal care oricum e mai bună decât primăriei Baia Mare. Da, dacă vrem să facem fotbal, sunt copii în Boșa care practică sportul, practică fotbalul și tot mai vin părinții. Mă zic, vă ajut, dar nu o să aveți niciodată 20 și ceva de copii care să poată să joace. Că vedeți că dacă ninge nu mai lăsa să joace fotbal. Vedeți că dacă se lovește nu mai lasă să joace fotbal. Putem să facem o echipă de fotbal dacă, nu știu, Ionim, Borșa, Vișeu, Moisei și mai vreo 2-3 comune, fiecare finanțează cu ceva, ok, facem echipa de fotbal Maramureș și de Est și încercăm să o ducem undeva mai sus, facem o bază sportivă și putem să o dezvoltăm. Dar dacă ne batem Vișeu cu Borșa și cu Moisei, cum o să găsim noi 70 de oameni care să joace fotbal, să-și ducă la fiecare meci, în condiții în care majoritatea plecați la muncă peste hotare? Hai să vorbim despre chestia asta. Pentru că sporul demografic și migrația și forța de muncă, tocmai vorbeam cu o specialistă în resurse umane, recent aici, îmi spunea că dacă noi discutam în 2023-2024 despre valul de întoarceri, în 2025, după alegerile alea fatidice, ca să folosesc așa un eufemism, românii mai au început iar să plece. Cum e la Borșa? Nu, astăzi numărul celor care vin acasă e mai mare decât a celor care pleacă. Asta este aparte față de restul țării. Păi, probabil că la noi găsesc lucruri mai bine. Vă dau un exemplu de ce n-am făcut echipă de fotbal și am făcut altceva. De exemplu, anul trecut, pentru toți elevii de la școlile din Borșa care au terminat cu media 10, am plecat cu ei într-o excursie în Budapesta și Viena, finanțată de către primărie. 27 de copii terminase cu media 10 de la clasa 5-a și până la clasa 12-a inclusiv, cu care am plecat în excursie în cele două mari orașe și cu oprire în a treia noapte la un aquapark undeva prin Ungaria. Știți câți copii au terminat anul ăsta cu 10? 57. Se duceau și se rugau. Nu cred că astăzi mai există mulți copii care se roage de profesor să asculte din nou. Ei, să știți că mergeau copiii la... Vă rog frumos să ascultați-mă o dată. Mi-ați dat 9 și eu nu mi ies media 10 și pierd discuția cu primarul. Da? Tare. Știți cât a costat excursia de anul trecut? 400 de euro e elev. O sumă infimă. Adică să-i dai fantastic, să cheltui 400 de euro cu un copil care termină cu 10 și cred că e o sumă foarte, foarte mică.
Iar rezultatele care el le va avea pe viitor prin școala pe care o face sunt net superioare față de cele pe care le-aș investi într-un fotbalist. Are șanse mai mari cu cel puțin 80%. Pentru că fotbalistul poate să aibă un simplu accident, un banal accident și toată investiția să se ducă papa sâmbete. Dar cu școala nu se va întâmpla niciodată acest lucru. Și am investit foarte mult în școli. Astăzi școlile din Borșa toate sunt școli smart, toate au cele mai bune echipamente. De unde atâția bani? Pentru că cei mai mulți primari care stai de vorbă se plâng că nu au resurse. Încă o dată, mă întorc la exemplu de la mine. Eu nu văd că se schimbă nimic. Iluminat, trotuare. Sunt primari care se plâng la nesfârșit că nu există resurse. Poate că nu ar fi rău să începem să mai comasăm din ele. Eu sunt adeptul comasărilor, dar eu cred că foarte mulți dintre primari nu locuiesc în localitatea pe care o păstoresc. Și lucrul ăsta l-am văzut și în Maramureș. Adică sunt primari în comunele pe Valea Izei, dar de locuiesc în Sighetă. Sau sunt primari care sunt primari în comunele din jurul Băii Mari, dar locuiesc în Baia Mare. Și atunci, dacă tu nu te lovești de infrastructura din Sighet sau din Baia Mare, adică nu prea te lovești de a ta. Cred că, hai să dau un exemplu, primarul Boc din Cluj. Dacă ar traversa Clujul în fiecare dimineață și seară cu mașina, în fiecare zi ar rezolva o intersecție. Nu știu, un semafor, o trecere de pietoni, ceva se întâmplă. Lucru pe care eu îl văd, circulând cu mașina sau circulând pe jos prin oraș, văd lucrurile și atunci încercăm să le rezolvăm ca să nu rămână în continuare. Nu știu, montăm semafoare inteligente, am rezolvat pentru o anumită perioadă de timp tranzitul, că înainte făceai 40 de minute să tranzitezi, acum faci în 15. Deci pentru un oraș de munte, Borșa are treceri de pietoni vopsit albastru. Da, o mare... Și vezi vibratoare pe mijloc. Da. Era o discuție. Și am înțeles că asta nu sunt făcute cu fonduri de la... Adică... Nu, sunt din bugetul local făcute, toate marcajele... La drumul național ăla, nu la CNAIR? Nu, drumul național este administrat de CNAIR. Restul de străzi, cele care sunt cu albastru, sunt făcute de către primărie. Pe drumul național sunt întreținute de ei. De ce le-a făcut cu albastru? Păi tot timpul ne zicea nouă că este Republica Borșa. Bun. Dacă este Republica, înseamnă că suntem diferiți, nu? În Italia, în San Marino, trecere de pietoni sunt albastre. Hai să le facem și noi, dacă tot spună și de la Borșa și de la Baia Mare că suntem Republica Borșa, hai să fim un pic diferiți. San Borșa. Trecere de pietoni sunt tot albe. Nu sunt pe fond albastru. Dar au fundal albastru? Păi da, nu le vedea nimeni dacă erau roșii. Le vedeați? Nu cred că le vedeați când ați fost la Borșa. Da. Și uite așa că se văd. Dar întreg centrul orașului este marcat, treceri de pietoni, locuri de parcare, stații de încărcare mașini electrice. Deci, din punct de vedere reforma administrativ-teritorială, astea sunt subiectele pe care vreau să le desfac. Nu toată lumea are baftă de un primar care nu-i doar gura liv, ci mai și face. Ăsta e motivul pentru care ne vedem astăzi. Am văzut Borșa. Nu sunteți sfânt în niciun caz. Am auzit că aveți un scandal cu composesoratul. S-a încheiat în S-a sfârșit. încheiat? V-ați împăcat? Nu ne-am împăcat. O plătit statul român daune, s-a închis procesul. S-a închis procesul, bun. Nu este a meu, că l-am preluat și eu. Nu bag mâna în foc că nu vă mai iese vreo investigație la un moment dat. Apăreți prin vreun dosar pe undeva? Mai dați cu subsemnatul? Nu, n-am dat. N-ați dat încă? De când sunt primar, nu. Perfect. Dar aș vrea să iau ce e bun din ce am văzut din toată chestia asta. Pentru că, încă o dată, nu cred că există sfânt, dar există eficiență, există pragmatism și există un mai bine pentru fiecare dintre noi. Nu vreau o revoluție. Dacă văd un pic de îmbunătățire de la o zi la alta, de la un an la altul, aș vrea să învăț ceva din chestia asta. Ce ar trebui să învățăm noi, ăștia la alții, care ne uităm la Republica San Borșa, de aici, că atunci când vii în București și zici că sunt de la Borșa, oamenii zic, unde e asta, nu? Prima oară. Da. Cred că e pe lângă Cluj. Este și la Cluj o Borșa, dar nu cred că o cunosc pe aia. Cine n-ar vrea să meargă lumea acolo? Nu. Deci, când vă uitați așa la felul în care este administrată și organizată România, din ce ați învățat dumneavoastră acolo în se agață harta în cui, printre niște oameni de care am povestit puțin mai devreme. Care e lecția de învățat? Ce putem face? Nu trebuie să faci excepții. Mor când văd la televizor că să fac legi și ele au excepții. La ce vă referiți? Păi, dăm exemplu, nu mai ai voie să fii angajat în stat dacă ești în pensionar. Cu excepție. Bă, dar instituția aia fără ăla nu se poate. Păi dacă la moare mâine, ce facem? Închidem Banca Națională. Și atunci, dacă nu faci excepții, nu există. Să nu funcționeze. De exemplu, autorizația de funcționare în Borșa. Mai bine, păi stai să vezi că eu nu folosesc firma. Bă, n-ai de unde să plătești, 300 de lei, n-ați bani, du-te plăti. Eu numai nu mă pun să fac excepții pentru tine. Mă sună odată un prieten. Bă, pe ce mi-a dat amendă poliția locală că am parcat nelegal. Pe ce fel de prieten suntem noi? Păi dacă suntem prieteni, știu ce consider prieteni, nu parca nelegal, mă, că mă faci pe mine cumva rău. Că bă, uite, asta își permite că e prieten cu primarul sau a fost coleg de clasă. Și atunci, dacă nu faci excepții, s-ar putea ca lucrurile să înceapă să meargă în România.
Dacă nu ne lasă pe noi, pe fiecare primar, să ne facem propriile programe informatice, da, s-ar putea să câștigăm foarte mulți bani. Explicați-mi asta, pentru că e la modă ca primările să-și facă propriile sisteme de plată. Păi, dacă nu există un sistem unicat la nivel de România, Există ghișeu. pe ghișeu.ro, dar fiecare primărie poate să opteze, cred că sunt vreo 5 sau 6 sisteme de gestionare. Nu asta de care aveți. Eu am cel de la Integrisoft. O parte din aplicație. De ce nu v-a spus ghișeul nostru? Păi nu, am ghișeu. Ghișeu.ro e o aplicație prin care plătești, așa ca și, nu știu, una de la bancă. Dar sistemul se gestionează, adică calculul la taxe, înregistrările se fac prin această aplicație. Noi astăzi investim foarte mulți bani în astfel de programe informatice. Pe când le vom termina, va face statul un program propriu, unic, și ne mută pe toți iar acolo. Și iar îi pe angajați încă o dată și ne-ai cheltuit o grămadă de bani cu astfel de proiecte, că sunt finanțări prin PNRR, în care să-ți modernizezi sau să-ți digitalizezi. Dar vă dau un exemplu. Eu folosesc semnătura electronică din 2014, când am devenit primar. Nici nu prea auzau ăștia pe aici, pe la București. Dar nici eu nu foloseam atunci. Semnătura electronică. Știți care e singurul contract care l-am semnat cu Pixul holograf la București? Că nu se putea altfel. Contractul de finanțare pentru digitalizarea primăriei. Păi, nu sunteți normal cu capul, cum adică semnez până și un banal document la primărie îl semnez electronic. Trebuie să primi la București să semnez un... Și v-a spus pe drum și ați venit? Da, a venit și a semnat holograf cu ștampilă și cu pixul pe contractul de finanțare pentru digitalizarea serviciilor publice de la primăria din Borșa. Deci, fără excepție. Și cât costă o deplasare mea de la Borșa la București? Cam cât? Păi între 1500 și 2000 de lei. Ieftin? Că am văzut eu cât sunt avioanele pe Baia Mare. Păi de-aia folosesc Clujul. Da. Dar 2000 de lei ca să vii să semnezi ceva. Ca să vii să obții un document. Ca să vii să... Am acum o finanțare, sau încerc să depun o cerere de finanțare, trebuie să depun în 8 zile. Un proiect de 5 milioane de euro în care trebuie să fac o documentație cu fezabilitate, cu toate documentele în spate, pentru înființarea unui centru agro, de fapt o piață agroalimentară, atât cu depozitare pentru produse pe termen mediu și lung, cât și pentru comercializare în sistem în detaliu sau angro. Sunt finanțate prin ADR Nord-Vest, prin ADR-uri. Și termenul este foarte, foarte scurt, toată echipa lucrează pe acest lucru, fiecare face ceva. Unul face documentație, altul face avizele, altul se ocupă de obținerea proiectului. Și e timp suficient? Eu zic că da, 8 zile. Bine, 8 zile. Ne ajută un pic. O primărie din România, 8 zile, contract de 5 milioane. Dar ne ajută o chestie. Faptul că s-a blocat OCPI-ul o să fie mai mult de 8 zile. Ăștia nu pot să depună, o să mai amâne depunerea și ne încadrăm. Uite, așa spicuim o chestie printr-o problemă majoră la nivel de România, dar până ne ajută să obținem această blocarea de la cadastru, despre care am vorbit în podcastul de săptămâna trecută la momentul ăla. I-am înregistrat ieri, ca să aveți un pic de termen de referință. Ce s-a întâmplat la NCPI-ul ăla este un semn, nu știu dacă aveți idee de ce a crăpat. Era infrastructura Schweizer. Nu avea niciun fel de măsuri de siguranță, nu era actualizată de luni de zile. Pentru că noi românii, bunurile noastre le considerăm bunuri materiale. Masa, scaunul, camera. Astea sunt bunuri și cei care au trăit în Occident asta văd. Teren, casă, adică teren, imobil, mașină. Nu prea suntem noi obișnuiți cu părțile astea așa intelectuale. Adică n-am înțeles că cineva poate să ne fure baza de date. Păi ce să facă că? Păi nu s-o fură, doar ți-o blochează, că dacă ți-o fură te duce undeva, nu știu, dar ți-o blochează. Noi pe lucrul ăsta nu ne-am axat niciodată, adică și dacă ne-am montat sisteme de supraveghere acasă, a fost să nu intre cineva pe ușă. Dacă țineți minte de mult ca să știe că nu ești acasă, să punea o mătură în ușă. Aia nu să-mi cuia ușă. Bine, o mătură, nu e acasă, nu mai rămân lăuntru că nu e acasă. Ei, acum nu se mai pune mătura, că dacă nu ești acasă, vine cineva pe la tine. Și nu prea știa să ne ascundem sau să ne păzim lucrurile. Dar chiar intre cineva în casă, aveți spargeri la Borșa? Nu. Aia zic, că era. În urmă cu... Sunt mai puține spargeri decât ne speriem noi de ele. Nu. Sunt spargeri. Foarte rare. Foarte, foarte rare. Asta nu înseamnă că au dispărut din România. Întotdeauna au fost. Păi sunt peste tot în lume și în mare și în Monaco, cred că sunt. Deci nu există... Acolo au venit și probleme. De asta se spune. Bun, deci, ce ne scapă nouă? Așa, partea de digitalizare, partea de excepții? Și până la guvernul Orban, până la guvernul Orban, în fiecare an erau 2 întâlniri între Asociația Orașelor și membrii guvernului. Dacă îmi spun membrii guvernului, înseamnă prim-ministru și miniștri. După
guvernul Orban, au mai fost întâlniri din astea, dar venea de obicei un director de prin minister care, ce să spună și ăla, era și ăla trimis acolo, spunea un speech pe care citea de pe hârtie și atâta tot. Și atunci nu prea știau miniștrii pe primul ministru care e problema în teritoriu. Dacă eu îi spun că în 8 zile trebuie să fac un proiect de 5 milioane de euro, nu o să creadă. Dacă îi spun, o să înceapă să înțeleagă și să-și spun de ce. Sau să-i spun că, vă, să știi că mă ajută pe mine povestea asta cu CPU și foarte bine că s-a întâmplat așa, că altfel nu puteam obține finanțare. Și neexistând aceste discuții față în față, cred că sunt rupse. Cine e astăzi într-o relație directă cu cetățeanul în afară de primar? Pe măsură ce te duci spre vârful conducerii României, tot mai puțin să mă gândesc că eu s-ar putea întâlni Nicu Șordan cu cetățenii din, nu știu, Piața Obor. Poate odată la 2 ani, dacă ajunge pe acolo. Păi eu mă întâlnesc cu ea din piață, de mă duc acolo pe piață. În fiecare zi vorbesc cu 10, 15, 20, 30 de oameni din localitate. Lucru care nu să-l facă niciodată un senator, un deputat sau un ministru. Deși ar trebui să o facă. N-are cum. Și dacă ar vrea, n-ar avea cum. Dar parlamentari ar putea mai mult. Dar, prin întâlnirea pe care noi am avea-o, ca primarii cu reprezentanții guvern, ar putea să ajungă informațiile astea. Pentru că în momentul în care ne întâlneam, 200 primari veneam. Asociația Oraș, suntem 250 de orașe în România, 200 primari ne întâlneam la întâlnirea cu ei. Păi, din 200 primari aveam aceleași probleme. Ok. Deci chiar dacă era unul din Arad, celălalt din Suceava, eu din Borșa și mai nu știu ce, problema era cam aceeași, cam tot el rezolvă problema aia. Bun, acum erau și niște aberații acolo, că trebuie să spun și treaba asta, că mă deranja foarte tare. Vedea ministrul educației, să punea întrebări de sănătate. Păi da, știți că a fost domnul ministru a sănătății, zice înainte. Ce zice, am mutat acolo, ești la masa aia, știi? Păi bun, mă, dar întreabă lucrurile. Deci la primării mari sunteți 200 și ceva, da? Primării de oraș e 250. Municipiul nu știu ce sunt. Așa. Dar mai jos un pic la comune și la sate sunt niște mii. Da, cred că vreo 2000 și ceva de comune. Cam câte ne-ar trebui de fapt? Nu știu dacă... Hai, vă întreb altfel. Nu. Aveți comune și sate în jurul Borșei? Nu, Borșa este doar un simplu. Dar astăzi sunt comune care au 7-8 sate. Împrăștiate foarte tare. Dacă o să aibă 25 de sate, nu cred că o să o gestioneze mai bine. Adică va fi foarte greu. În Maramureș, că Maramureșul este întins pe suprafețe foarte mari. Dar nu credeți că există o posibilitate în care să luăm o matrice din asta în care ne uităm la suprafață, populație și eficiență? Pentru că sistemul pe care noi l-ați făcut la primărie cu toată digitalizarea aia nu ar putea să fie folosit și în altă localitate? Eu, din câte știu astăzi, în România, o echipă de 310 oameni lucrează pe acest sistem, adică pe acest proiect, hai să zicem, de țară, reducerea numărului de UAT-uri. Există așa ceva la noi? Da, există. Eu știu că 13 oameni. Oficial, 13 oameni. Știți unde este? Aici, în București. Ziceți-mi unde? Păi stați că nu v-am spus partea frumoasă. Știți cât s-au lucrat în anii 60, din 62 până în 68, când s-au făcut, până 68 s-au refăcut administrativ România? 2300. Păi cum o să știe aia 13? Că moroșenii și coșenii nu se suferesc unul pe altul. Nu se știe niciodată. Deci, că n-au de unde să știe. Că dacă n-au un istoric acolo care știe, dar aia nu se suportă, aia să omoară între ei, n-ai cum să-i pui în același sat, că nu se înțeleg între ei. Fun fact. Borșa au alt munte decât cei din Vișeu. Da. Este alt munte. Nu numai munte. Portul nostru este diferit. Dacă te uiți la față... Eu când am fost pe vapor în Australia, erau foarte mulți asiatici. Pentru mine toți sunt chinezi. Adică și eu. Și pentru... Așa facem toți. Da. Chinezul. No, nu, chinezul cred că erau și mulți ei, da? Și indonezeni, erau tot fel de nații. La un moment dat un băiat de acolo, hai să-ți explic că nu suntem toți chinezi. Uite, ăla care are fața, nu știu cum, vietnamez, ăla care, nu știu. Și încet, începeam să stau în metrou. Când mergeam în metrou, mergeam seara în oraș, parcă ăsta e corean, parcă ăsta e japonez, parcă ăsta... Începusem să nu mai fie toți chinezi. Ei, să știți că și în Maramureș, dacă îți explică cineva fizionomia, o să începi să îți dai seama care e borșan, care e din moiseian, vișoan, săcean, săliștean și așa mai departe. Dar pentru cei din București, toți suntem moroșeni. Da, nu suntem toți moroșeni. Fiecare avem felul nostru. Cu toate astea. Va fi foarte greu să-i unești la un loc. Dar nu trebuie toți la un loc. Nu toți. Să lipești Floreștiul de Cluj e o chestie de 2 semnături. În realitate, e aceeași treabă. Da. Are dreptate primarul din Cluj și zicea, Chioța, sigur, școală, grădință, tot, și tu ți-ți bani la tine. Doar îi parchezi. Păi, tu n-ai făcut nimică, știi, pentru treaba asta.
Și atunci sunt astfel de situații. Știi? Dar sunt și sate unde nu o să poți să faci lucrul ăsta. Bun, s-au și despărțit Onceștiu de Bârsana, Poienile Izei, de exemplu, de Botiza, 806 de locuitori. Și la noi s-au făcut astfel de... Că s-o certat ei între ei, bă, stai așa, ca la biserică. Nu ne schimb popa, las că ne facem altă biserică. Nu ne las să ne facem altă biserică, să ne punem noi popa care vrem noi, feciorul nu știu care termină școala. Eu las că o facem biserica pe greco-catolici. Nu ne lași la greco, nu-i nimic, las că o facem la adventiști. Ca așa s-o separat. Și cam așa s-o împărțit și localitățile în România, doar e mult eram tăți la un loc. Și așa e și cu va trebui un pic de timp. Păi Dacă noi vom uni două biserici, dacă într-o biserică din Borșa o să funcționeze fără să certe între ei doi preoți, da? O să reușească statul român să unească două comune una de alta. Eu am văzut în Maramureș biserici foarte diferite unele de altele. Sunt foarte multe rituri acolo, mult mai multe decât în majoritatea localităților din România. Păi pentru că au fost și popoare diferite. Dar asta arată că oamenii ăștia, oricât de diferiți ziceți dumneavoastră că sunt, au învățat să trăiască împreună, să colaboreze, chiar și atunci când interesele lor nu sunt aliniate. Pentru că ați reușit, de bine de rău, oameni foarte puternici, unii dintre ei cu curaj dincolo de limita legală, să-i faceți totuși să se încoloneze măcar pentru câteva obiective. Lecția asta, cu niște oameni destul de severi așa, eu cred că poate fi copiată, replicată și în alte locuri, poate și mai jos, mai încoace către sud, unde suntem mai salci, așa, nu suntem stejari. Mă, n-am prea reușit noi ăștia din provincie să ne impunem pe aici, pe la București. Mai e greu un pic. Dar deocamdată s-a impus Buzău și Timișoara. Păi noi zice provincie, noi ăștia de dincolo de Carpați, știi, suntem... Am avut câteva tentative, dar n-am fost tare iubiți. Să vedem acum cât mai rezistă Grindeanu, că ea e de la Timișoara, nu? Da, dar Timișoara nu face parte din Transilvania. Eram sigur. Da, nu face parte. Trigger, asta e trigger. Deci o să vină acum la comentarii unii și o să vă zică... Păi treaba lor ce să zică. Eu zic că nu face. Banatul este altceva. Pentru ăsta de la București. Banatul e Fruncea, nu așa spune. Da. Ei au făcut revoluția, nu ne putem supăra pe ei. Fără ei nu cred că era masă. Da, de la București, cum te uiți, toate sunt dincolo de Carpați, deci sunt în Transilvania. Da. Maramureșul nu este Transilvania. Nu e Ardealul. Maramureșul e separat. E o altă țară. Da, pentru că acolo am fost singurul popor care n-a fost cucerit de romani. Da, Imperiul Roman a ajuns doar până la Munții Rodnei, n-a trecut dincolo. Ultima lor cetate a fost la Rodna, de-aia și rămas denumirea de Rodna. Suntem diferiți, suntem asemănători cu cei de prin sudul Poloniei, cam acolo ne-a legat. Fără noi n-ar fi existat Moldova sau ar fi fost Moldova altfel, pentru că moroșenii au înființat Moldova, da? Prin Bogdan Vodă și prin Dragoș Vodă. Are Bogdan Vodă niște statui pe acolo? Da, chiar sunt câteva simboluri pentru noi. Și hai să zicem că a fost la un moment dat moroșeni care au fost prin guvernul României. Cred că la un moment dat aveam 3 miniștri și 5 secretari de stat în guvernul României. Că la un moment dat, când era o ședință de guvern, 30% din guvern erau din Maramureș. A fost foarte bun pentru Maramureș în acea perioadă. S-au obținut foarte multe finanțări și s-a dezvoltat foarte mult județul față de ce era înainte, având aceste ministere și acești secretari de stat acolo. Adică pentru mine, pentru Borș a fost un mare beneficiu. Dar greu reușim și noi să ne trimitem oameni la București. Greu îi găsim acolo, că plecați peste hotare, dar și când găsim îi trimitem. Ce văd eu în toată povestea asta, văd oportunitatea de a învăța din chestia asta, dar văd și un risc. Văd o țară cu mai multe viteze. Unul dintre avantajele mele ca jurnalist este că eu umblu destul de mult. Am fost și la Chișinău, merg și prin Moldova, trăiesc în sud, acum de la Brașov. Am fost în ultima perioadă destul de des în Maramureș și văd acolo o energie nouă. Da, ne împinge de la spate populația plecată peste hotare. Ei n-au răbdare să aștepte 10 de ani. Ei vor să vadă în Borșa, în Maramureș, ceea ce văd acum în Italia, în Belgia, în Marea Britanie. Dar aici văd un risc. Deci ăsta e un beneficiu și e foarte valoros. Și faptul că noastră ați mers cu ei cot la muncă, vă recunoașteți unii pe alții și reușiți să vă și uniți pentru câteva obiective, nu pentru toate, că nu sunt toate roz acolo, nu e niciun caz o mare unire, nu e o mare horă în Maramureș, m-am convins de chestia asta. Cu toate astea, chiar și cu aceste neajunsuri, Maramureșul se mișcă mai repede pe anumite chestii. Nu este încă la nivelul Clujului, care deja este într-o zonă roșie, supraturată, acolo deja lucrurile s-au dus într-o direcție un pic toxică, mai ales pe partea de imobiliare. Dar sunt niște zone din țara asta care nu prea se mai uită către București pentru
oricum nu se vor mai putea uita multă vreme pentru sprijin la București. Și încep să aibă propria lor logică, gândire. Văd bine chestia asta, o simt cumva? Încercăm să maximizăm acei bani. Sumele de la București vor veni aici să trage ceasul și de aici vor veni tot timpul Dar bani. nu va mai veni mult timp. Păi, tot timpul o să fie bani. Cumva trebuie să ajungă banii la noi. Nu putem să trimitem doar noi banii încoace. Ei trebuie să se întoarcă, într-o formă sau alta. Ok. Că se întorc în sănătate, că se întorc în învățământ, că se întorc în infrastructura mare, nu e o problemă. Chiar dacă noi plătim din Borșa sau din Maramureș bani la București și la un moment dat ajunge autostrada în Maramureș și ne leagă pe noi de lanțul de autostrăzi din Europa, e o mare realizare pentru noi. Suntem la, nu știu cât avem acum, 160 km până în autostradă și deja e un mare pas. Da, o să fie grei ultimii kilometri. Acum, cum o să fie ei? Până la urmă tot se vor face. Suntem tot mai aproape. Asta era și lucru, proiectul meu pentru Borșa, se numește Borșa 2040. A Borșei, nu a meu, personal. Borșa 2040 înseamnă ce? Fiecare casă, drum asfaltat. Fiecare casă, energie electrică, rețele de joasă tensiune, adică internet, telefonie, apă, canal și gaze. Să nu aibă nimeni mai mult de mers de 500 de metri de acasă până la o stație de autobuz pentru a putea folosi mijloace de transport în comun. Copiii să aibă aceleași condiții de educație că învață la școala centrală, că învață la școala de cartier. Grădiniță și creștere de copii să aibă orice părinte din Borșa să-și poată permite să aibă la dispoziție acest lucru. Atunci ducem Borșa acolo unde vrem noi. În Borșa 2040 se întâmplă acest lucru. De ce am ales 2040? Pentru că în 1940 Borșa a fost transformată dintr-un cătun într-o posibilă stațiune de schi care organizează o olimpiadă de iarnă. Și am zis, 100 de ani cred că ne ajunge ca să avem aceleași condiții în Borșa pe care le vedem în Italia, în Belgia, în Marea Britanie, în Germania sau pe unde suntem noi împrășteați în toate colțurile lumii. Am auzit bine că aveți ambiția asta să faceți o olimpiadă acolo? Pare o nebunie. Am construit pârtea de schi olimpică în 2 ani. În 2 ani de zile, singura pârtie olimpică din România, una dintre puținile din Europa de Est, cred că noi și Bansko din Bulgaria mai avem așa ceva. Am organizat... Pârtie olimpică de schi. Da, ce înseamnă pârtie olimpică de schi? Are omologări făcute de Federația Internațională de Schi pentru toate tipurile de competiții care se practică la Olimpiadă. Deci aveți o pârtie într-o zonă în care zăpada ține, expusă nordic. Aproape 6 luni de zile am putea să schiem pe pârtia olimpică. Fantastic, mi se pare. Deci, la argumentul la care ajung, pe lângă faptul că de la 2 la 30, nu? Milioane buget, Da. Doar prin turism și prin toate investițiile pe care le-am văzut că se mișcă foarte repede acolo, prin faptul că aveți oameni care vin înapoi acasă și investesc bani acolo. Am înțeles că se licitează unii pe alții la apartamente deja. Cât mai un apartament în Borșa? Da, 100.000 de euro s-au vândut ultimul apartament în Borșa de 70 de metri pătrați. Deci deja a devenit o chestie așa de cărți de Pokémon între ei. Deci văd acest potențial. Ce se întâmplă în 2040, să zicem, când Borșa devine un resort, dacă noastră vă vedeți visul cu ochii, de lux? Cum se mai uită în momentul acela maramureșenii la restul Transilvaniei, că nu se recunosc din Transilvania, iată, dar și la restul României? Care e riscul pentru noi ca țară să avem aceste diferențe mari deja de viteză, pentru că nu văd peste tot în România nivelul ăsta de viteză la dezvoltare? Bine, este absurd ca să nu existe pol de dezvoltare. Adică e absurd ca în România să ai fiecare localitate din România să poate declara stațiune turistică. E o tâmpenie. Avem și un izvor de apă sulfuroasă și gata să fie stațiune turistică. Lucrul ăsta trebuie să înceteze. Și trebuie să existe. Adică tu dacă știi să faci roșii, fă roșii. Lucrul ăsta l-am și cu cei care vin din Occident acasă, în care vin, bă, altceva decât am lucrat. Bă, dar lucrează în țară ce ai lucrat în Occident. Nu face tu sudură, dar învață pe 2 care lucrează pentru tine. Atunci când am mers în Italia în 98, încă lucrau italieni. Un italian care lucra, poate câștiga, hai să zicem, în mărci. Erau lire, mii de lire atunci, dar să o chemăm în mărci. Câștigau în 2500 de mărci, câștiga italianul. În momentul în care italianul și-a luat 2 români, sau 2 est-europeni, i-a dat și la România, i-a dat câte 2000 de mărci. Salar. 2 cu 2, 4. Și a rămas cu 4000 el. Cu același loc de muncă pe care facem noi, pentru că... Și-a mărit productivitatea. Da, ăsta a fost lucru care și-au trăit și românii și italianul trăi mai bine și nu mai muncit italianul. Fă asta mașina, dacă tu ai repara mașini în Italia, bă, repară în continuare că aia știi să faci. Nu face turism. Că nu o să poți. Turismul are nevoie și de reparatul de mașini. Turiștii vin, îți mulți, au nevoie de reparatul de mașini. Ce înseamnă turism? Turismul am fost în Egipt în 2000, să nu greșesc, cred că 2003. A fost prima mea vacanță în străinătate. Hai să zicem, în genul ăsta de turism organizat, te preia de la aeroport, te duce la cazare, mai nu știu eu, cu resorturile de turism.
Păi în Egipt era haosul de pe lume. Siguranța ta era aproape zero când te gândeai la nivelul maxim. Nu s-au schimbat foarte multe lucruri în Egipt. Bun, dar totuși mergem în continuare în Egipt. Unii. Încă se merge încă masiv în Egipt. Și le spuneam în Borșa, să știți că în Borșa dacă o să fie totul pavat cu aur, între ghilimele pavat cu aur, nu o să vină mai mulți turiști. Știți că nu o să vină mai mulți turiști? Când în momentul în care tu cauți un loc de parcare și nu-l găsești, tu, borșan, ai ieșit afară și spui, haideți parcați aici, că eu parchez pe malul râului dincolo, că eu știu zona. Sau dacă la magazinul la care stăm la coadă, și eu din Borșa și turistul, și am făcut un pas în spate, vă rog frumos dumneavoastră înainte, că eu am timp să stau. Aia o să țineți minte. Cum a ținut minte și trecea de pietoni albastre. Dacă nu albastre, de unde ieșea ele? Nici nu vă deja seama. Și benzile sonore, da. În momentul în care lucrurile astea o să le facem, asta o să atragă turiști. Bă, mă duc acolo. Te respectă. Da, uite, te lasă să parchezi în locul lui. Te cazează în camera mare. În camera frumoasă și de oaspeți. Există un criteriu. Eu am făcut științe economice. Să știți că examenul de marketing l-am dat de 7 ori. Că așa de greu l-am trecut. Și spunea la profesor, bă, de 7 ori mai purta la examenul de... Mă întâlnisem cu el după vreo câțiva ani. Da, mă, dacă nu te purtam, nu știai marketing, nu știai. Uite, așa l-am învățat. Și atunci, dacă tu ai făcut un hotel de 90 de camere și lași la liber camerele, că nu se termină niciodată camerele, nu o să ai turiști. Deja ai 90 de camere, poate că ți-ai ocupat numai 10 camere și tu pe aplicația ta pui ultimele 2 camere, să rupă tot, să-ți dea telefoane nebunie, dar vă rog frumos, mai o cameră. Acum vindeți metoda secretă pentru sezonul următor. Păi să o practice, asta e lucru. Cu toate aia vreau ca Borșa să nu fie un loc în care să poată veni așa oricine să vină acolo. Da, dar totuși factori de încărcare în timpul sezonului cam e. Vara mai aveți de lucru. Astăzi nu putem să acoperim mai mult de 7.000 de turiști, adică dacă vin mai mult de 7.000 de turiști, o să fie un haos. Și atunci, odată ce crezi numărul de turiști, să reușim să creștem și noi infrastructura, în sănătate, infrastructura de alimentație, restaurantele, tot ceea ce este, locurile de parcare, accesul spre Borșa. Lucrurile astea trebuie să meargă împreună. Dacă o să se întâmple ca și în, nu știu, sunt stațiunile astea care s-au dezvoltat peste noapte, că au făcut un resort acolo și ca să ajungi până acolo faci ceasuri întregi pe un drum îngust. Astea nu sunt lucruri normale și nu ar trebui să se întâmple. Noi vrem să dezvoltăm Borșa în așa fel încât să nu ajungem în situația orașelor din Occident în care populația să ceară să interzică accesul turiștilor. Cum se întâmplă deja tot mai des. Și atunci, odată ce și populația trebuie să obișnuiască. Anul trecut a fost primul an în care populația, unii, bă, să plece ăștia că nu mai putem ei. Da? Și nu au fost mulți turiști anul trecut, ca să zici. Deja au început să irite. Bă, e aglomerat peste tot, să mai faci la noi în august nunți. În fiecare zi facem la în Borșa, de luni până vineri, până sâmbătă și duminică inclusiv. E mare lucru. Și am câteodată 18 căsătorii la stare civilă într-o zi. Începem la 7 dimineață și abia terminăm până pe la 10 seara. Vai, nu cred. Aici ceva de lucru. Multe le oficiez eu, personal. Și atunci le oficiez personal de ce? Că îi cunosc, că vreau să văd ce mai povestesc, că altfel e dacă e primarul cu nună și nu un ofițer. Deci nu e chiar așa mare localitatea, dar iată că este în stare să ofere deja un nivel de civilizație, de așteptări, de posibilități ca în Occident. Practic, cumva, în Borșa mai trebuie un pic lucrat la clădiri prin centru pe acolo, dar începe să arate ca afară. Vă dau mai un exemplu și apoi cred că ajunge, că am dat multe exemple. În urmă cu 12 ani am făcut un studiu sociologic, nu știu dacă e bine denumirea de sociologie, un studiu în care întreb populația ce își doresc. 9 din 10 spuneau asfalt. 9 din 10. Am făcut studiu anul trecut, știți cât au mai cerut asfalt? Doar 2%. Știți ce au cerut? Sănătate. E și un mare scandal cu spitalul de la Borșa și cred că de aia e sănătatea. Dar pe locul 3 era calitatea vieții. Parcuri, locuri de joacă, piscină, alei de promenadă, piste de adică, nu ne mai trebuie asfalt și becuri. Asta e comportament de european, să știți. Asta pe mine mă bucura, adică, dacă în 10 ani de zile am eliminat primele 5 cereri pe care le aveau populația, care s-au dus în derizoare, nici nu mai zis nimeni de iluminat public. Efectiv, nu mai zis nimeni de el. De asfalt foarte, foarte puțin, că mai sunt câteva străzi lăturalnice. Și s-au dus deja spre calitatea vieții în care vrem și noi să trăim ca la Viena, să trăim ca la Budapesta, să trăim ca la Milano. Noi nu să spunem mă duc în Milano, mă duc la Milano. Bun așa. Am rămas cu o idee după o discuție pe care am avut-o cu Emil Boc. Nu este cel mai iubit primar, dar în continuare tot câștigă mandate acolo. Și mergeam prin Cluj-Napoca la un moment dat cu autobuzul electric. Și mă uitam așa pe geam și ziceam, știți, domn primar, mă uitam, civilizația înseamnă
asfalt, un trotuar fără gropi lângă și un autobuz care să te ducă de la punctul A la punctul B. Pentru cei mai mulți dintre noi să te poți mișca și orașul să fie curat, să fie cât de cât civilizat și nu e chiar așa de greu. Aș vrea un minimum de civilizație în toate localitățile din România și după aceea să ne uităm la problemele următoare, pentru că în realitate, după ce le rezolvăm pe alea de bază, vin alea cu adevărat importante. Și despre asta poate mai vorbim altă dată. Da, ca să nu închidem subiectul fără să povestim de București. Capitala este o emblemă a unei țări. Pentru noi cei din afara capitalei, adică din provincie, nu e important să arate bine și capitala, chiar dacă ne deranjează că aici se investește bani, dar trebuie să arate bine capitala. Aici vine multă. Și cum mi se pare? Să zicem că e acceptabilă față de ceea ce știu eu din 96 când am venit prima dată. Dar trebuie spălată. Și la propriu și la figurat. Cred că certați cu apa. Multe zone turistice și aglomerate din România sunt certate cu apa. Mie mi se pare cel mai curat oraș care eu l-am văzut în ultima vreme și fără să mă duc într-o direcție este Brașovul. Ăla e curat, spălat, nu-i praf, totul e aranjat, totul e marcat, totul e, zici că e țiplă, scos, proaspăt de undeva. Mai sunt și acolo lucrări nu sunt făcute. Dar arată impecabil când treci prin el. Și au fost și prin cartiere mărginaș. Adică în general e făcut pentru familii, că sunt parcuri de joacă, multe locuri și blocurile aranjate. Și nu avem primar PSD acolo. Ia să părândat pe aia pe acolo, că nu e... Da. Nici el nu prea mai știe acum de la ce partid e. Da. Deci președintele Consiliului Județean, nu cred că mai știe. Eu sunt prieten bun cu președintele Consiliului Județean din pe vremea când era primar de Râșnov. Și încercam la Borșa să fac și eu o trambulină de sărbători cu scrierile cum avea acolo, de aia îl cunosc. Dar eu așa văd. Astăzi, cel mai curat oraș din România este Brașov. De asta cunoașteți latura de gospodar al Luvește. Păi acum trebuie să cunoști ce interesează. Acum, din punct de vedere politic, da, cum ce fasole. Păi acum fi încercat și el marea cu degetul, că dacă nu încearcă nimeni, astăzi nu eram în situația de astăzi. Cine să încerce? Astăzi toată lumea e frică să răspundă la telefon ca nu cumva să sune președintele țării să-l numească premier. Asta e cea mai bună încheiere. Da, dacă vă sună pe noastră. Nu sunt eu capabil de mai mult de a fi primar. Până în 2040? Vedem atunci eu mai fi. Aveți ambiții mai mari de atât? Nu. Eu după ce finalizez proiectul și populația să satură, până la urmă să va sătura de primarul Timiș Ion Sorin, să devin bunic și să-mi cresc nepoții. Așa ziceți acum. Mai vedem despre asta. Acum astea sunt, hai să zicem, ambiții între ghilimele, că nu sunt chiar ambiții. V-am zis că nu avem așadar mogul aici, nici partid în spate. Invitatul de astăzi a venit fără întrebări în avans, fără așteptări și fără restricții. Nu le-a cerut, nu le-a primit înainte și mulțumesc domnului primar Timiș de la Borșa. Dacă zici Timiș în Borșa, s-ar putea să ridice mai multe priviri acolo. Am aflat câteva lucruri foarte interesante și sunt recunoscător pentru discuția asta. Eu vă mulțumesc mult pentru invitație. V-a plăcut? Pentru oportunitate. Da, este Îmi place să vorbesc cu persoane care n-am mai vorbit. Ne-am întâlnit a doua oră, am mai vorbit o jumătate de oră în urmă cu ceva zile. Pentru că dacă mă duc în același loc și vorbesc aceleași lucruri, nu prea mai are rost. Așa este. Da. Și vreau ca Borșa să fie auzită nu doar de borșenii mei din Borșa, ci vreau să fie auzit despre Borșa și alții. Da. Puțin borșeni, poate că urmăresc ceea ce prezidentul vrea să cu siguranță. O să vedeți. Păi acum o să fie și mai mulți. M-aș fi lăudat. Urmează să vin la George Buhnici și cu siguranță se vor uita. Mă bucur. Se uită și mulți oameni care sunt productivi, activi, pragmatici. Dacă vă vreți să faceți planurile de vacanță, rezervați din vreme la Borșa. Vă spun și din experiență. Să văd cum ajung și eu la iarnă, că neagră aia de acolo și aia olimpică îmi fac cu ochiul pentru placă. Trebuie să mai ajung pe acolo. Trebuie să ne ducem unde e zăpada. La Borșa să mai aveți cel puțin o perioadă. Încă o dată, domnule Timiș, vă mulțumesc foarte mult. Le mulțumesc și celor care s-au uitat la acest interviu. Dacă vi se pare folositor ce ați văzut aici, poate dați mai departe. Dar încă o dată, interviurile acestea sunt 100% independente, susținute în primul rând de membrii noștri abonați. Poți să devii membru apăsând pe Join sau alătură-te sub aceste clipuri, devine un membru și susține direct munca noastră ca să răspundem în fața ta, nu în fața al cuiva. Și dacă mai puțin timp, dacă ai rămas aici până la final, aruncă o privire în descriere unde avem câteva linkuri către sponsorii noștri. Unul dintre ei este Gadget Boutique, magazinul nostru unde poți să-ți iei chestii care poate sunt folositoare. Intră pe gb.ro și poate ții un eSIM în perioada asta anului sau când mergi în vacanță. Cam atât pentru astăzi, dar până data viitoare să vă fie numai bine.